Tu aveai 22 de ani când l-ai cunoscut pe Cabral? Poți vine să crezi. 22 de ani aveai, Am nu? mâncat tinerețele. Și el 30. Da, eu l-am lăsat să trăiască. Știi? Adică... Te-a mâncat tinerețea? Mi-am mâncat, da. Nu mai am chestia asta, că să nu mă vezi fără machiaj, că să mă trezesc. Eu nu mă trezesc înaintea soțului să mă aranjez. Adică varianta demo a fost doar la început. Ai făcut Tocuri chestia prin asta? casă. Da. Un pic. Nu Era pot și eu să tânără, cred, mă, nu n-ai pot să cum. cred. Te machiai dimineața? Adică eram genul, fizic vorbind, pe care i l-a prescris medicul, știi? Ok. Dar era o perioadă tulbure din viața lui. Adică eu am și refuzat invitațiile lui în oraș vreo 4-6 luni, nu știu, ceva de genul. Și oricum când am ieșit ca colegi. Bun, dar ați făcut schimb de numere de telefon, că altfel n-avea cum să te invite. Nu, n-am făcut schimb. Și l-am trimis pe Cabral să le ducă și lor șnițele. Zic, au comentat, au protestat, au toate cele. Zic, dar acum, sunt prietenii noștri, noi lăsăm să moară de foame. Și uite cum se duce al meu, trece prin foc, sabie, uragan, toate cele. Deci era ceva foarte rău. N-ai văzut în viața ta o ploaie atât de puternică. L-ai mințit pe soțul tău în ultimul an? Da, adică cum? Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge. În acest episod am o tânără doamnă frumoasă, superbă, actriță, mămică, divă, are toate titulaturile, este o super femeie. Bine ai venit, Andreea Ibaca, la Vorba lui Jorge. Insistă un pic acolo. Pare că ți-am dat bani în promoție, știi? Așa intro? N-am făcut niciodată un intro atât de sus. De obicei vorbesc mai calm, mai liniștit. Cred că e febra asta dinainte de plecare și... Na. Cum pleci? Păi plec, n-ai văzut. În țările calde? În țările calde. Bine, eu sper că încă să fiu la Survivor când dăm podcastul ăsta. Acum, poate mă uit de acasă, eu la... ce m-am întors așa repede. Da, sper că te simți bine aici la Vladila. Da, foarte bine și bună ziua sau bună seara, nu? Tuturor. Unde sunt oamenii care... Mă bucur că am reușit să-ți răspund invitației. Ne-am chinuit noi un pic să ne sincronizăm. Hai, nu vorbim despre lucrurile astea, că de 2 luni trag de tine. Bine, dacă ai venit cu oferta aia mare, bună de tot, imediat. Nu, strici apele. După aia o să vrea tot să-mi ceară toți. E pe buget aici, vă zic, puteți să vă duceți mult. Uite, e o figa light. Dacă vrei light sau normală, ce bei? Cu tot zahărul, dacă se poate. Tot zahărul, dacă se poate, normal, nu e nicio problemă. Deci, am trebuie energie, știi? Am avut 5 ani în care n-am dormit deloc, că am 2 copii mici la vârste apropiate, da? Cum îți dă Dumnezeu, mă, vezi? Ai zis că tu, dacă n-ai mers la cluburi când erai mai mică, ai să... N-am mers, nu? N-am mers, păi că n-ai mers, m-am măritat de mică, n-am apucat să trăiesc, practic. Față de fată care a mers la cluburi. Am scuza perfectă să-i zic acum, știi, că mi-ai mâncat tinerețile. Chiar mi le-am mâncat, la propriu. Bine ai venit. Da, bine te-am găsit. Hai, că abia aștept să te întreb. Nu e cu alcool, da? Ok. Zi-mi, deci 5 ani de când ai mai dormit bine. Acum dorm de vreo 3 luni, 4 luni, poate. Abia acum. Am chinuit, da, un pic la început, după 5 ani de nesomn, nu mai știam cum se face, știi? Și chiar dacă dormeam singură, cu soțul în pat. Vreau să zic, fără copil. Așa. Singură, cu soțul. Mă trezeam din oră în oră, ceea ce era frustrant. Wow. Da, acumulasem o oboseală cronică. Dar da, acum dorm noaptea, nu se vede că... Da, bine, foarte bine arăți. Și te-ai și aranjat. Am și aranjat. Nu că m-am și chinuit la bugetul pe care mi l-ai oferit. Și ai și machiaj și... de toți banii. Tot pachetul. Hai să mă duc la podcast la Jorge. Sunt pe școala veche aia, știi, și mă pregătesc când vin la filmare. Să știi că am observat diferența între generația nouă și generația nu zice, generația veche. Așa, da. Care a făcut școala aia de artist, cum ar veni, care se făcea când te duceai la make-up, când te duceai la filmări, te duceai cu 2 ore înainte. Am norocul și trebuie să menționez treaba asta, să fi avut niște mentori grozavi, știi, în meseria asta și am lucrat în TV cu cei mai buni dintre profesioniști. Cu cine? Păi cu Ruxandra Ion, în primul rând, cu Iura, cu Alex Fotea, adică regizori, producători, Alex Ceh, sunt sigur niște nume pe care le cunoști și tu foarte bine. Cu siguranță cei care... Dar, uite, nu de puține ori, știi, mi se spune acum, apropo de ce zici tu, că se vede școala Ruxandra Ion și știu că e un compliment, știi, când aud asta. Da, pentru că, da, așa este. Am învățat și un pic așa din fiecare meserie de pe set, știi? Să vezi dincolo de bucățica ta. Și, mă rog, nu mai zic cu ce super actori și oameni de televiziune am avut șansa, chiar norocul. Îți dau și explicația dacă vrei. Noi, din generația
anii 2000, Așa. când se nășteau influencerii în ziua de nu astăzi. suntem millennials, nu? Sau cum? Nu știu. Dar eu sunt mai tânără ca tine, să știi. Ești un pic mai tânăr, Așa, da. da. Că vreo 3-4 ani să tot fie, să vă 10. 3 ani. Așa, 3, 85, zici, nu? Aoleu, 82, da, ok. Noi am lucrat face-to-face cu oamenii care erau producători mari, care ne școleau să devenim ceea ce suntem astăzi. În schimb, generația nouă învață de pe TikTok, învață de pe social media și ei văd doar rezultatul. Ei nu știu munca ca să ajungă la rezultat. Și aici e o altă discuție, pentru că e o discuție pe care o am și cu copiii mei și încerc să le induc stadiul ăsta de a munci până văd rezultatul ăla pe care ele deja îl vor sau ei deja îl vor. Știi cum e, că pentru un clip de ăsta viral de 9 secunde, 10, 15, cât poate să aibă, știi, un TikTok, de fapt muncești poate jumătate de zi sau o zi întreagă. Dar tu ai stat mult până să-ți faci TikTok. Ai stat ceva. M-am și născut prea devreme, da, pentru trendul ăsta, dar recuperez acum. Primul a fost ce trebuie. Primul video l-ai postat, a bubuit puternic. Eu l-am văzut și zic, eu te Să știi că copiii mei de-abia au intrat acum amândoi în colectivitate și cumva se deschid orizonturi noi pentru mine. Știi că am mult mai mult timp. Și m-am întrebat primele săptămâni ce să fac cu viața mea, cu timpul meu. Am început să dorm, acum că am ajuns și am recuperat și la capitolul ăsta, am mai mult timp, da, să produc conținut și asta îmi și propun să fac. Deci fetița are 5 ani. 5 și fiul are 2, dar l-am trimis în viață de vreme, că e bărbat, știi cum e, și este la aceeași grădiniță cu fiul e grupa mare și el e grupa baby, un fel de între crește și grădiniță. Și tu îi duci dimineața la... Da. La grădiniță? Da, îi duc dimineața și ca să nu creez un precedent, i-am lăsat la somn de la început și... La cămin, cum așa ziceam noi înainte, da, program prelungit. Da, așa că pot să mă organizez până în ora 5, știi, și cumva, înainte să fi avut copii, mă uitam și atunci când n-am timp. Și am observat asta la toți oamenii care n-au încă copii, știi, și au senzația că, mamă, ce aglomerați suntem, știi, dar de-abia atunci când aduci mai mulți oameni în garsonieră, știi, bancul ăla cu garsoniera, știi, bagă-l și pe ăla, și pe ăla, și pe ăla, și pe ăla, când îi scoți afară, ai senzația că, wow, ce eliberare, da, cât timp am. Și acum sunt mult mai eficientă, de fapt, cu timpul meu, n-am timp morți. Și tot timpul sunt multitasking, așa sunt... mamele, nu? Adică nu că sunt eu specială, dar chiar trebuie în timp ce... Dar voi chiar sunteți, că acum mă uitam și la un video cu lista taților de Crăciun. Cadou pentru soție. Lista mamei pentru Crăciun. Am în notes, nu-mi spune. Soacră, socru, cumnați, veri, copii. Acum câteva zile chiar îi spuneam treaba asta. Zic, Doamne, câte cadouri avem anul ăsta, nu-ți imaginezi. Și el era, dar ce cadouri avem? Cum? Da. Deci dormim. Bine, asta pică responsabilitatea mea, cumva mă pricep, zic eu, știi? Și îmi place să le fac celorlalți surprize, știi? Am chestia asta, mă bucur mai mult să ofer decât să primesc. Nu știu dacă e corect. Da. Da, adică pentru mine, dacă e benefic, dar și am indus treaba asta și fiică-mi. Sau poate e o chestie specific feminină, nu știu. Nu, că eu am și asta. Da? Da. E un sentiment frumos, cred că e imens așa. Îmi place mai mult să ofer decât să primesc. Da, adică am o satisfacție mai mare și înțeleg ce zici. Adică... Sunt exact cum zici tu, cu listă peste liste și vreau să-i ofer omului și ceva și practic și drăguț, dar și într-un buget și... Da, cunosc. Dar sunt tot tip organizată. E la fel ca tine. Și îmi place. Adică... Ai lista? Arată-mi lista, ia. Știi? Arată-mi lista. Hai că știu că ai listă. Am cu profesoarele, cu educatoarele, cu toate, doamnele, știi, nu vreau. Și cu banii și cu tot, ai cu tot, nu? Cu bugetul aproximativ, da. Da. Sunt genul ăla de femeie, știi, mă vait că de ce nu mă ajuți, dar de fapt mie mi se pare că cum fac eu cu mâna mea nu ar face nimeni altcineva, știi, TikTok-ul ăla cu noi doi făcând brad împreună, știi, și pune și el un glob amărât, știi, da. Și ia pe furiș și îl dă jos, că nu e ce trebuie, nu se potrivește cu celelalte. Da. Dar mă rog, fiecare avem un cuplu, știi cum e, calitățile și abilitățile noastre, da, pentru că eu, de exemplu, sunt destul de atehnică. Și încerc să țin pasul, da, cu tehnologia, cu gadget-urile, cu așa, dar nu prea îmi place. Adică îi dau lui, hai, sincronizează-mi, fă-mi, na. El are fel de automatizări de-astea și prin casă, montate, a făcut casa din ce în ce mai smart, spre very smart și așa mai departe. Vezi din ala de bate din palme și... Dar are pe telefon toate cele și mi-a pus și mie. Și mie încă mi-e greu, mie îmi place mai mult cu telecomanda, să am eu în mână acolo să apăs pe butonaș. Știu, ce tare, da, și mie Dar în 2024 o să
I go young again. Da, te apuci de aplicații. Da. Eu mi-am pus și eu o aplicație cu centrala și tot nu reușesc să o instalez de 2 ani, nu știu care e faza. Deci o instalez. Cum vine iarna, cum o instalez iarăși, tot nu merge, nu știu care e faza. Uite, la capitolul ăsta chiar nu trebuie să-mi fac griji, e cald în casă. Da. Mă rog, Eu am dat la manual, perfect. Am dat la maxim 26 Așa. de grade, bagă. Nu ne uităm la bani. Da. Da. Ne mai uităm și la bani. Tu te uiți la bani? Da, eu nu știu dacă știi asta despre mine, dar sunt economistă la bază, eu am terminat finanțe bănci. Am Adică văzut. n-am cum să mă abțin. Și acum prezint mai multe evenimente de-astea de banking, live-uri și așa mai departe. Și este cumva, să zic, a doua mea natură, ca să nu zic prima. Știi că până la urmă am ajuns să fac meseria pe care o fac astăzi întâmplător, recunosc. Cumva meseria m-a ales pe mine și nu invers. Am ajuns dintr-o glumă, dintr-o, nu știu, curiozitate și uite că am rămas de 16 ani. Dar n-am uitat, știi, de unde am plecat. Cumva ăsta e felul meu, adică eu până nu mă uit eu pe contract și modific acolo drafturile și facturez și așa. Tu ești mă simt bine. contabila lui Cabral? Sunt, da. Și a ta și a lui? Da. Tu verifici tot? Dar cred că în general în familie, nu? Bugetul e gestionat de soție. doamne? Da. Da, să știi că mie mi-a luat mult timp până să accept treaba asta. Și ăștia mici, știi, vezi mici și zici că consumă puțin, dar mănâncă, n-ai văzut așa ceva și de rămân hainele mici așa, și trebuie să... Mă rog. Le pui deoparte, mai faci unul. Păi, da, faza e că atunci când ai fată și băiat, cum avem noi, sigur, toată lumea își dorește să aibă așa zisa pereche. La noi nu pot să zic că am ținut morțiși, dar așa s-a nimerit și e drăguț cumva că ai experiența, știi, completă. Pentru că provocările sunt diferite și știi treaba asta. Dar cu hainele și cu obiectele pe care le refolosești, îți iei un pic țeapă, știi? Că trebuie să investești de multe ori de 2 ori. Că la început, când era fiul meu foarte mic, mergea în casă, era tot numai în volane, unicorni, inimioare, roz, mov și așa. Și uite, bărbații au purtat prima oară culoarea roz. Tocurile și culoarea roz au fost inventate pentru bărbați. Știam treaba asta, dar am vrut să fiu sigur. Da, ca să vezi că e o chestie pe care după aia a fost împământenită ca și când ar fi pentru femei roz, gata, wow, blow, băieți. Dar tocmai ca să nu fim universale așa, știi, e o chestie de identitate. Ai zis mai devreme, Cabral se îmbracă în roz, l-am văzut de multe ori în roz. Da, n-are nicio problemă și nici eu nu am cu treaba asta. Și chiar i-am luat recent niște bijuterii de-astea, jumătate perluță, jumătate metal prețios, în fine, și par feminine, știi, în primă fază, dar de fapt îl prind foarte bine. Până și el, vorba aceea, are un fizic foarte solid. Păi cred că de-aia. Și dacă le pui pe cineva mai firav, poate... Da, nu știu, n-am nicio problemă cu treaba asta. Cum spuneam, copiii merg la grădiniță. Așa. Și după grădiniță avem o grămadă de extra activități cu un amico, desigur că Tiago este foarte mic. Și să nu crezi că sunt mama aia nebună care își dorește, știi, să o împingă de la spate, să, exact, fitocilară de mică, bine am fost, da, asta e o întâmplare. Și să îi consum, știi, tot timpul liber, vine de la ea treaba asta. Și îmi dorește, chiar avem discuții în contradictoriu invers cum ar fi decât te-ai fi așteptat, că își dorește să o înscriu la mai multe activități și cumva am zis că o să-i permitem treaba asta acum și în timp sigur că o să le filtrăm în funcție de lucrurile la care se va pricepe. Ea zice acum, de exemplu, că se va face pictoriță. Mie mi se pare că N-are treabă cu pictura? Acolo nicio treabă, da, dar știi cum e, nu o descurajez din fașă. Face arte marțiale și face foarte bine, chiar. Bine, e o tradiție în familie. Am vrut să zic. Da, și cumva, adică n-avea cum. Eu am rămas singura, știi, pe din afară, dar cred că o să mă apuc și eu până la urmă. Cabral încă mai... Nu mai profesează, poate din când în când... mai merge la sală așa? Mai merge, da. Tatăl lui este un antrenor deosebit, care a și antrenat mari campioni ai României și, mă rog, inclusiv familia Boldea, adică și soțul și soacră mea și cumnată mea, toți sunt campioni naționali, europeni. N-ai vrea să-i superi. Da, tocmai ei cred că sunt cei mai pacifiști, de obicei așa e. Da, așa este, da. Oamenii care de știu fapt, bătaia nu bat. faci, da, exact, sportul ăsta este foarte mult despre disciplină și despre a-ți controla, știi, nervii de moment. Da, explozia. Exact. Da, e așa se și întâmplă. Cunosc și eu foarte mulți oameni care practică tot felul de sporturi de contact și sunt cei mai pacifiști ever. Nu știu, tu, de exemplu, dacă ar fi să intri vreodată într-un ring, ai avea de unde? Ai avea vână în tine să te apuci să...
Nici nu știu ce Cum ar să fi zic ca să ringul fie în ăla favoarea mea, știi? Ringul ăla care când deschizi ușa și vezi patul, ăla e ringul, știi? Adică în camera voastră, tu cu Cabral. Eu sunt destul de vocală, da, între 4 pereți. Până una alta, cred că o să trăiesc experiența asta ca și mamă și nu știu dacă sunt pregătită pentru asta, știi? Să-ți intre copilul în ring și să-l vezi că mai și încasează, nu doar dă. Chiar mă gândesc tot timpul cum a fost pentru soacra mea, știi? Să-și vadă ambii copii în ring, mai... Ia bătaie. Da, mai Bateți-l că eu n-am avut ocazia, că n-am vrut să-l bat și uite, așa trebuie. Asta e pentru că te-am zis să strângi toate alea și n-ai făcut-o. Da, mă rog, să vedem dacă ea se va ține și va face performanță din treaba asta, dar oricum are mai mult de un an de când merge la sală, de 2 ori pe săptămână și feedback-ul pe care îl primesc de la socrul nostru, meu, care este un om, un profesor foarte exigent, este că este foarte, foarte disciplinată. Și asta cred că are de la mine și talentată că, e neam. E neam bine, voi amândoi sunteți talentați, n-are legătură neapărat nu, dar înspre sport vreau să zic, că eu n-am făcut sport la viața mea, eu m-am dat cu spau când a fost să fac. Mișto asta. Dar am făcut și eu, uite, în copilărie mai multe activități din care să am ce alege și mă bucur, îi felicit și le mulțumesc părinților mei că au făcut treaba asta și m-au încurajat spre fel de fel de activități. Am făcut vioară și pian timp de 9 ani și limbi străine, fel de fel. Am vrut să mă fac profesoară de spaniolă la un moment dat. Foarte talentată. Da. Dacă ai făcut 9 ani de... Am fost muncitoare, da. Am făcut, și încă mai citești de pe partituri și cânti la pian și vioară? Să știi că sunt genul ăla care are pianul sufragerie. La propriu. Dar e un pic dezacordat. Mă, tu încă mai știi să cânti? Da, mă pricep, da. Acum că s-a mai mărit namico sau că se măresc copiii, că nu știu care dintre ei poate va dori să încerce, mă gândesc, știi cum e, având motivația asta, că învăț în paralel cu ei, să reîncep serios. Cu cântecele alea ușurele... Soacră mea, de exemplu, a făcut câte o facultate în plus cu fiecare copil, știi? Ea având studiile necesare la vârsta ei, da. Păi și câte facultăți? 2? 3, cred, are? Da. O, Doamne, și tu ce faci? Cum rămâi în urmă? Nu trecea cu studiul a 3-a? Da. Eu să știi că, cu toate că lucram deja la Buftea și filmam așa zi-lumină, am făcut și un master, în finanțe, bănci, în managementul sistemelor bancare. Nu știu dacă îl voi folosi la un moment dat, dar... Dacă mai vine o criză... Da. Ești pe fază tu. Hai, destul despre mine, hai. Întreabă-mă tu. Păi nu despre tine e, nu e în podcast cu Andrei. Despre mine este până la capăt. Bine, te întreb despre Cabral, dacă tu nu vrei să mai zici despre tine. Nu, haide că... Nu, tu ai venit la podcast sau cine a venit? Mai e cineva invitat aici ca să știu. Păi nu e despre mine, e despre tine. Zi-mi ce faci cu Dominicana aia, ce e în mintea ta? Păi e cea mai tare experiență ever. Eu am fost acolo, într-adevăr, în altă calitate, știi că n-am fost concurent. Mă gândesc că e o adrenalină specială care dă dependență, dar locația în sine mi s-a părut, prin prisma ce am trăit eu acolo, un uragan de grad 1. Da, voi ați fost vara. Rău. Voi ați fost în perioada uraganelor, exact, când sunt și în Miami și în toate... Să știi că nu știu dacă se întâmplă atât de frecvent, adică i-am văzut inclusiv pe localnici foarte panicați și au avut și de centru în final la ce nenorocire s-a dovedit să fie anul trecut acolo, pentru că nu atât de des lovește un uragan atât de puternic. Adică sigur, ei au probabil fenomenele astea frecvent, dar de data asta, nu știu, a avut 150-60 de kilometri pe oră vântul, adică a fost ceva foarte greu de descris. Efectiv, dacă nu trăiești treaba asta, nu poți să-ți imaginezi cât de rău a fost. Și sigur că după ce am trecut prin asta și am supraviețuit și nici n-am pățit nimic, am rămas cu o amintire, pentru care alții poate ar da bani, știi? Aveam un prieten care a stat cu noi și a plecat cu vreo, o săptămână înainte și după aia a zis, uite că puteam și eu să prind un uragan. Zic, tu nu ești sănătos la cap, tu nu-ți dai seama ce a fost aici. Efectiv, ne-am temut pentru viața noastră. Pentru cei care nu sunt la curent, tu și Cabral a fost în Dominicană când Cabral a prezentat Sunt celebru, scoate-mă de aici. Da. În ce an a fost asta? Eu am făcut multe reel-uri. Și tu ai filmat multe între ele. Dar l-am văzut și video ăla lui Cabral când a filmat atunci. Și eram și cu copiii, da. Și erați și cu copiii acolo. Și cu copii destul de mici, de fapt, aici a fost panica, știi, că eram după noi cu 2 copii mici. Wow. Și la un moment dat am simțit că am făcut tot ce ne stătea în putere, știi, pentru a ne feri. Dar unde a stat în perioada aia? În casă, în resort. Hotel sau era? Într-un resort,
într-o casă, era o viluță, dar oricât de mult te fi pregătit, natura, la un moment dat te surprindea și era greu să anticipezi. 2020 sau când a fost asta? Nu, anul trecut, în 2022. Wow. Da. Și, în fine, am și o amintire amuzantă, știi, și poveste amuzantă despre toată treaba asta, pentru că noi am aflat cumva cam cu 3 zile înainte că urmează să lovească acest uragan. Sigur că nu știam cât de rău va fi, pentru că el a crescut în intensitate odată ce s-a apropiat de Republica Dominicană, a lovit inițial Puerto Rico, destul de serios, nu știu, alte insule care sunt apoi un pic mai la nord. Și am încercat să schimbăm zborurile, pentru că eu și copiii urma să ne întoarcem în țară, cred, la 2 zile după uragan și am zis cum ar fi să devansăm un pic, totuși să nu ne prindă aici. Și Cabral mi-a spus că ar sta mult mai liniștit, știi, să ne știe departe și să aibă grijă până la urmă doar de el, că ca adult se descurce altfel. N-am reușit să facem treaba asta. Am încercat să-i liniștim pe cei de acasă, că deja aflaseră și părinții noștri și toată lumea că vine nenorocirea peste noi și să ne pregătim cât se putea omenește, știi, posibil să facem, cu provizii de mâncare, pentru că, o să vezi, chiar am avut nevoie, am blindat geamurile cu saltele de la pat, ne-am grupat cumva toți într-o singură cameră și am folosit saltelele de la celelalte paturi pentru a acoperi geamurile, pentru că era un risc foarte mare ca ele să se spargă și practic noi să fim în plină vigilie în casă. Am fost la supermarket, cum spuneam, și am umplut coșul, pentru că după uragan, cam 3-4 zile n-am avut nici curent, nici apă, pentru că mergea tot pe sistem electric, nici internet, a fost închis peste tot, abia reușeam să dăm de cei de acasă, care erau foarte îngrijorați, ca să-i anunțăm că suntem în regulă. În fine, dar până să ajungem aici, la punctul culminant, asta spuneam că e și o parte amuzantă a poveștii, după cum spuneai și tu, eram pentru filmările de la Sunt Celebru, scoate-mă de aici, împreună cu Adela și Radu. Și pentru că Cabral și Adela filmau foarte mult pentru show, am hotărât ca eu și Radu să mergem, cu vreo 2 zile înainte se întâmpla asta, la cumpărături, să asigurăm familiile de tot ce aveam nevoie. Zis și făcut, am plecat împreună la supermarket. Acum mi s-a părut ceva dubios din prima, atunci când am ajuns la supermarket și Radu mi-a dat 17 minute, cred, în total să umplu coșul, când venea sfârșitul lumii, practic. Dar zic, uite, omul n-are răbdare, dacă nu o sta după nevastă, să stă după mine. Bine că nu e bărbatul meu. De la nu știu, treaba ta, descurcă-te cu el. Da, zic, las că pun ce-o fi și după aia mai trag eu de timp, că doar nu pleacă fără mine. Aveam o singură mașină, știi? Era o mașină care era la cadru, cu Adela și Cabral, și o mașină la noi, pe care am și spălat-o înainte de uragan. Neapărat, da. Nu știu ce a fost în mintea noastră. Foarte bună alegere. Așa, foarte bună, da. V-ați pregătit, așa? Ați pus și lenjerie nouă la mașină. Așa. Și am plecat fiecare prin supermarket cu coșul lui să luăm de ale gurii. Practic, ți-am zis, ne pregăteam de sfârșitul lumii, efectiv. Se anunța o calamitate serioasă cu care România nu s-a confruntat vreodată. Adică, ca să înțelegi, când e vânt foarte puternic aici, sunt 70 de km pe oră. Da. Când e nenorocire, gen zboară țiglele de pe... A fost la mare acum în decembrie 100 de km pe oră, dar a fost ceva groaznic. Și era totul inundat. Groaznic, da. Și, în fine, m-am organizat eu rapid, am pus acolo de toate cu vârf. Și acum venim la case, știi, să ne dăduserăm întâlnire la casa de marcat să plătim. Erau cozi așa de, 100 de metri, efectiv, 10 de coșuri, știi, în fața noastră, că toată lumea, cum spuneam, se pregătea pentru sfârșitul lumii. Și Radu Vulcan avea în coș 2 borcane de măsline, o pungă de scutece și o vodcă. Și atât! Și zic, Radu, tu nu ai înțeles brieful. Noi ne pregătim pentru sfârșitul lumii. Este nenorocire. Uite că ne luaserăm aplicație. Urmăream. Uite, vine, mai are atâtea minute, atâtea ore, e la distanța cu tare, nu știu ce.
Zic, te rog frumos, ea nu, că nu știu ce, că noi avem mâncare acolo la cantinuță, că nu știu ce, că n-ai mă, pentru ce te pregătești, tu ești prea prăpăstioasă și așa, că zice, eu am mai fost în insule și îl crezi, știi cum e, că am mai fost în insule. Și el cum vorbește el așa, da? Așa. Eu am mai fost în insule și nu știu ce, și mereu se anunță că e nenorocire și la sfârșit e o ploicică mică și asta e tot și nu știu ce. Și zic, mă, Radu, nu mai bine ne pregătim noi și după aia, știi cum e, nu știu, donăm mâncarea aia sau oricum nu te-ai plictisit de mâncarea de la cantină, mai mâncăm și noi altceva, adică hai să fim prevăzători. Nu, că oricum eu n-am răbdare, am stat după tine atât de mult și hai odată să mergem să... În fine, la activitățile cu copiii, că noi eram practic housewives, știi, pentru ei, în dominican. Și... Asta la coadă? O sun pe Adela pe ascuns și zic, fată, ăsta nu ți-a pus nimic în coș, aveți măsline și vodcă, crede-mă, e nenorocire. Și zic, hai, nu-i problemă, că iau eu pentru tine, zi-mi ce vrei, așa ce vă place și așa nu-i problemă. Zic, pun eu, aduc în coș, că cred că e lene să se plimbe prin supermarket. Zic, dar ți-aduc eu. Ea stă un pic, se gândește și ce, nu, dacă soțul meu a zis așa, să nu trec peste cuvântul lui, că el știe și că el a mai fost în insule și, într-adevăr, eu cred că exagerați. Zic, măi, Adela, eu am vorbit cu localnicii. Toată lumea se pregătește, ăștia închid și m-au anunțat că nu se știe când se mai deschide, că în funcție de cât de nasoală e treaba, se mai deschide sau nu, știi? Și zic, hai că n-o fi sfârșitul lumii să băgăm 100 de euro, știi, în niște mâncare să fie acolo. Nu, că eu merg pe mâna lui, că eu am încredere, așa. Dar ce crezi că eu am ascultat-o? Că eu am mai pus încă o dată la mine în coș, zic, am înțeles, nu vrei să împărțim cheltuielile. Nu-i problemă, am pus la mine în coș, am făcut așa cu vârf, știi, aprovizionarea. Ăsta și mult zicea părul din cap, efectiv, când m-a văzut, mamă, nu, că trebuie să stau după tine și trebuie să scar bagajele și trebuie să trați, așa. Și... bine am făcut, pentru că într-un final, sigur, fenomenul a fost mai lung, să zic vreo 3 zile s-a resimțit în zona noastră, dar de unde se anunța epicentrul la 150 de kilometri, ceva de genul ăsta și intensitatea, nu știu, 100 de kilometri pe oră, până la urmă a fost 150 de kilometri pe oră, puterea vântului și epicentru, adică ochiul ăla al uraganului a fost la 18 kilometri de noi. A fost, adică noi ne-a izbit în plin, practic. Da, am fost în punctul lui maxim și a fost ceva foarte rău. Am avut o noapte întreagă de bubuială în care noi nu știam efectiv când va zbura acoperișul. Mă simțeam ca în căsuța celor 3 purceluși. Și mă gândeam de aici încolo, adică am făcut tot ce se putea face. De aici încolo, dacă acum zboară acoperișul, unde fugim cu copiii? Că nu aveam o pivniță, știi, sau o cameră care să fie mai safe decât aia pe care noi deja o pregătiserăm, o blindaserăm cu saltean, în pat, proptiserăm celălalt pat cu spătar și așa, în geam, tocmai ca să nu se poată mișca. Luaserăm cu noi toate obiectele esențiale, știam că vom rămâne fără curent și că o să fie greu să mai caut ceva după aceea. Am avut și norocul ca fix în, știi cum se întâmplă cu copii mici, în noaptea respectivă fimea să facă febră 40. Da. Și am trecut, da, prin niște momente extreme. Bubuiala era atât de mare încât noi doi, eu și Cabral, nu am dormit deloc. Copiii, culmea, au dormit blană, în condițiile în care fiul nu dormise niciodată în viața lui până atunci mai mult de 40 de minute legate, că e genul ăla de copil care n-a dormit niciodată. Și noi eram unul lângă celălalt, fiecare cu gândurile lui, fiecare probabil își făcea planul dacă se agravează, ce facem, unde ne ducem. Și nu puteam să vorbim între noi. Atât de frică ne era și atât de zgomot era. Noi fiind mai aproape decât suntem noi doi acum. A fost ceva extrem. Cât a mers netul, ne mai dădeam mesaje cu Adela și Radu pe grup și încercând cumva să îndulcesc hai că vă dau la preț dublu. Hai că vă vând cu... L-am sfătuit pe Radu. El, poate ai văzut dacă îl urmărești, că pe el îl urmărești, nu? Nu ca pe mine. Hai că te urmăresc. Hai că ți-am dat follow back. Așa. Îmi place butonul ăla, mă, să-l văd follow back acolo. Te simți băgat în seamă sau cum? Nu, haide, zic. Radu iese la alergat, știi, tot timpul. Și la ore de-astea imposibile, la 5 dimineața, adică când nu mai sunt treze decât mamele care alăptează, nu știu, gen. Și mi-aduc aminte că ne-am dat mesaj și am râs mult pe tema asta, că i-am scris la un moment dat când aplicația ne zicea 130 de km pe oră, 140 de km. Zic, Radu, te rog frumos, nu ieși la alergat în dimineața asta că te apuci de parașutist direct. A fost foarte groasă
Și a doua zi, când se mai liniștise bubuiala, vântul, practic, care ridica orice obiecte pe stradă, era un posibil proiectil, știi? În geamul, capul Absolut. și așa mai departe. Da, nostru. A doua zi se potolise cât de cât vântul, dar a fost o ploaie torențială care, nu știu, nu s-a oprit deloc 2 zile la rând. În fine, și noi la aragazul cu gaz, noroc că nu era electric, am reușit să gătim niște șnițele în seara următoare, știi? Și am făcut așa, gen 4 kg de piept de pui, știi? Că știam că suntem noi destul de mulți, erau și ei și așa. Și l-am trimis pe Cabral să le ducă și lor șnițele. Zic, au comentat, au protestat, au toate cele. Zic, dar acum, sunt prietenii noștri, noi lăsăm să moară de foame. Și uite cum se duce al meu, trece prin foc, sabie, uragan, toate cele. Deci era ceva foarte rău. N-ai văzut în viața ta o ploaie atât de puternică. Și traversează, noi eram cumva vecini, dar aveai de mers un pic până la casa lor. Traversează, bate la ușă. Bate la ușă, se aude trosc! Bip, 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 așa. Și deschide Vulcan, știi, ușa atâta, știi? Și deschide. Ce? Ăsta cu platou, cu șnițele, păi știi că am venit că să vă salvăm, că sfârșitul lumii, că soția mea prevăzătoare, aia ciclitoare de te-a spart la supermarket cu nervii și toate cele, v-a făcut de mâncare și dacă poți să... Ia platou, închide ușa, îl lasă în casă și după aia se întoarce. Și e nasol afară, nu? Încă mai plouă rău. Ăsta era tot zbărtăcit. Îți dai seama, îi vântura și pleata pe care nu o are. Geaca de... Deci nu, ceva foarte rău nu-ți poți imagina. Nu era doar o ploaie, știi? Mă rog, cert este că atât de bulversați eram toți, încât Vulcan l-a ținut 10 minute în uragan la ușă, de vorbă. L-a poptit în casă. Primitor om. Asta după ce și-a spart capul pe gresie. Da. Și avea nevoia de la se îmbrace și nu v-ați prins și voi. Vine al meu înapoi și de câteva zile noi eram nevorbiți, neîntâlniți, neieșiți din casă, nimic, că nu se mai întâmpla nimic, că toată lumea ți-am zis. Dar ei erau cu copiii sau doar voi? Erau cu copiii, da. Erau și ei cu copiii. Toți, da. Și zic, și ce mai fac, ce se mai întâmplă la ei, ce s-a spart, știi? Adică, ce puteai să vorbești în contextul respectiv? Și că nu știu, că nu m-a primit în casă. Zic, cum? Zic, cum te-a primit în casă? Că afară nu se poate sta, adică afară te ia vântul și 130 de kg. Și cum, adică? Nu m-a primit în casă. Zic, cum că tu cu șnițele, cu alea, și nu m-a primit în casă. 10 minute mai târziu găsim un dram de net și găsim că ne pun pe stories. Mulțumim familia Ibaca că ne-a hrănit și pe noi, să zic. Cam asta e Dominicana pe care mi-o amintesc eu, de aia de întrebam, dar sigur că sunt convinsă că show-ul ăsta îți oferă și alte avantaje și motivația suficientă să îți depășești, nu, condiția fizică și psihică. Condiția psihică mai mult, fizică, deja am depășit-o. Dacă mă duc a doua oară și cu genunchiul operat... Tu nu erai Robocop, apropo, da. Ba da, scuză-mă. Ba da, m-am operat anul ăsta în martie, încă nu m-am recuperat. Și ești recidivist. Da, nu e știu. rău la tine acasă. Nu, e foarte bine la mine acasă, dar e atât de bine încât zona de confort nu te lasă să explorezi în interiorul tău și să vezi din ce ești făcut, ce ai tu în tine, știi? E și greu să explic ce înseamnă experiența asta Survivor, pentru că te duci undeva unde doar în mod conștient te duci, ceea ce viața te-ar face să trăiești dacă te-ar lovi, știi? Adică acolo te duci fără mâncare, să te organizezi, să te descurci, să supraviețuiești, să descoperi chestii la tine. Dar viața ta acasă are din elementele astea deja? Adică tu ești pe genul sport, natură, tinerețe, nu știu, ții o dietă, faci mișcare tot timpul? Da, fac mișcare, țin o dietă, mă organizez, nu sunt vreun din ăsta să-mi vină la pat mâncarea și astea. Chiar mă organizez, adică sunt activ, de mic am fost. Nu știu zis. Nu. Da. Și acum, odată ce am descoperit experiența asta interioară, acum vreau să o explorez, pentru că prima oară am descoperit-o. Cred că te duci cu altă relaxare acum, nu? Da, cred că toată lumea merge cu relaxare. Ce să te aștepți. Da. Uite, eu n-am experiența asta și recunosc că sunt momente când
încerc și să fac un exercițiu de imaginație, să mă pun în situație, pentru că sunt convinsă că una e în teorie și alta e în practică și cred, da, că te ajută din multe puncte de vedere și poate că te întorci un om Nu, bun. e ceva rău, e ceva rău, e ceva rău, crede-mă, e ceva rău. Dar acel rău, dacă îl dai la o parte și vezi lucrurile bune, adică... Slăbești, uite. Cum reacționezi tu? Lasă, asta sunt chestii de suprafață. Cum reacționezi tu la stres? Cum gestionezi conflictul? Păi nu, stres mai mare decât am acasă, n-au cum să-mi ofere. Da, pe fondul nemâncatului și nedormitului. Adevărat, și da. așa și faptului că nu vorbești cu nimeni drag și că n-ai pe nimeni în tabăra ta și toți vor să te elimine. Da, să știi că nu trebuie să mă convingi, că sunt convinsă. Foarte dur. Făceam doar bășcălie așa, dar sunt convinsă că e o experiență. Dur. Poate la un moment dat să mai crească copiii. Chiar îți recomand, pentru că e o experiență pe care nu o vei uita niciodată. Te aduce atât de profund în interiorul tău. Poți să ai o experiență superficială și să te vaiți în continuu sau poți să cauți în interiorul tău caracterul și sufletul tău și atunci vei fi câștigată. Pentru că show-urile astea nu numai că te ajută să te definești ca om, te ajută, cred că, să te reîntorci la tine. La cine ești tu cu adevărat. Și în momentul în care îți dai toate valorile alea Poate ale nici tu nu știi societății. despre tine, știi anumite chestii. Absolut. Eu am descoperit foarte multe. În momentul în care îți dai toate valorile astea ale societății la o parte și toate dependențele tale și tot ce crezi tu despre tine și te trezești acolo în fără sălbăticie, confort, da. Atunci îți dai seama cine ești cu adevărat. Și ești tu față în față cu tine. Este o experiență, ți-am zis, doar dacă te lovește viața, poți să... Atât de dur poți să trăiești real, cam ce trăiești acolo și slavă Domnului ești într-un domeniu cât de cât safe, ai până la urmă urmei... Ce poate să vină? Maxim Jaguarul, în rest. Nu sunt, sper că nu sunt. Sper că nu sunt. Dar cred că e o experiență pe care ar fi bine să o trăiești. Apropo de proiecte, o să zic o treabă care o să te surprindă. Am fost la un pas foarte, foarte mic. Să te invit la o experiență comună. Aoleu. Da. Unde? La o emisiune la care tu ai mai participat. La fermă sau unde? Nu. La... Unde se cântă și se dansează și ai fost ce trebuie. Și acum e în echipe. Te cunosc sau la ce? Da? Da. Cool. Da. Pentru că Survivor All Stars. Da, nu se sincronizează neapărat, dar și atunci era un alt context care nu permitea, dar ca să știi că ai fost în gândurile mele. Mulțumesc, apreciez. A fost la un moment dat ideea asta discuția destul de avansată, da. Am înțeles. Noi am mai fost la o emisiune împreună și am făcut echipă la Fort Boyard, dacă ți aduce aminte. Și am rămas cu o impresie plăcută și în momentul în care mi s-a propus treaba asta și trebuia să găsim un coechipier, mi s-a părut că ar fi o variantă... Da, mulțumesc, apreciez. Știi că eu dansez mișto. Îmi dau seama, am văzut de pe TikTok. Am văzut că... N-ai văzut nimic. Bine, ok. Nu, că mi-e jenă să mă desfășor, că sunt mother of two, știi cum e. Ai bariere. Da. Nu poți să te simți în largul tău? De ce nu te simți în largul tău? Ba da, dar... Ți-e teamă că te judecă? Nu cred că în social media am exploatat latura asta mea de discotecă. Da, discotecă bine, neieșită. Eu ți-am zis că ești neieșită Am prins câțiva ani în care trebuia să negociez la sânge cu tatăl meu, că aveam oră de intrat în casă. Știi cum era parenting-ul ăla pe vechi. Dar, mă rog, cred că mi-a prins bine. Vorbesc și eu și acum îi zic lui fimea că să vină acasă. Da, și eu am copii încă mici, dar mă gândesc că, într-adevăr, nu o să fie un confort cu ideea că nu știu unde sunt, la ce oră sunt, cu cine sunt și așa mai departe. 5 ani. Relaxează. Da, ce să zic, îi place la discotecă de acum. La mini-disco, da. Ce să zic, Deci, da, am prins puțini ani. Mai ai nevoie. La criza vârstei mijlocii nu se știe. Nu cred că o să ai criză... Nu cred. Nu? Am avut-o la 30, deci măcar de următoarea sper să scap. Ai avut la 30 criză? Da, un pic, da. Deși... Cum s-a manifestat? Cum? Atunci m-a apucat febra copilului. Pentru că eram într-o relație de mulți ani și nu aveam copil, dar nu aveam copil pentru că nici nu ne-am propus treaba asta. Adică cumva simțeam, și nu-mi pare rău, pentru că am trăit niște ani frumoși în care am călătorit foarte mult, în care am lucrat
Și la 30, parcă a fost așa, știi, e ceasul ăla care tică la femei, un declic și... Tu aveai 22 de ani când l-ai cunoscut pe Cabral? Poți vine să crezi. 22 de ani aveai, Am nu? mâncat tinerețele. Și el 30. Da, eu l-am lăsat să trăiască. Știi? Adică... Ți-a mâncat tinerețea? Mi-a mâncat, da. Așa crezi? Pot să-i zic asta la bătrânețe. L-am trăit, am făcut o grămadă de chestii și asta spuneam. La 30, doar prin prisma faptului că încă nu aveam copii și începuseră prietenele mele să facă copii, atunci am accelerat un pic pe partea asta. Am zis că e cazul să ne ocupăm. Și criza cum s-a manifestat? Nici nu știu dacă e bine să recunosc. Nu, pur și simplu așa. Am făcut o Nu rămâne pe vechi acum. Fără fi pe nou acum, nu mai fi pe vechi. Că înainte nu se zicea nimic, acum nu vezi, toată lumea șeruiește în parte, poate se identifică cineva cu tine, poate, știi cum Nu, am prioritizat familia, ceea ce nu făcusem, știi, până atunci. Și ți-am zis, cumva, de fapt, s-a întâmplat când am fost pregătită eu. La noi e o mică diferență, a fost un decalaj, știi, de planuri între noi prin prisma diferenței de vârstă, dar până la urmă știi cum e, ne-au ales cei mai mișto copii, dar toți copiii sunt mișto, deci să nu-i laud doar pe mine. Așa că acum mă bucur că îi duc la grădiniță, chiar dacă părinții mei la vârsta mea, nu știu, mă duceau la liceu. Adică părinții mei aveau 40 de ani când eu am dat bacul. Da. De vremurile s-au schimbat. Bine, Cabral nici nu era stresat, că el o avea deja pe fata cea mare. Da, Inoche are 21 acum. 21, mulți înainte. Te înțelegi cu ea? Cum e? Da, ea este plecată acum în Olanda. Ne vedem de câte ori putem, de câte ori vine ea în țară, în general, și acum de sărbători. Sau astă vară am petrecut o vacanță superbă, absolut, și cu copiii mici, la ea, în vizită. Și am mers pe peste tot, a avut disponibilitate completă înspre toate parcurile de distracții, împreună cu frățiorii mai mici, chiar dacă îți dai seama, e o diferență foarte mare, de o generație aproape între ei, știi? De la 5 la 21. Nu, au o relație foarte mișto, care probabil că nu e relația clasică de surori, pentru că, ți-am zis, e diferența de vârstă foarte mare, de 16 ani și de 19 ani față de Tiago, deci practic încă o generație. Dar e foarte mișto și să le vezi vorbind pe videocall, pe Namico cu Inoche. Și asta mică îi povestește toate prostiile ei, dramele de la grădiniță, îți dai seama că și ei au iubiți, schimbă iubiți. Drame, deja? Da. Avem iubit? Păi, nu, dar mi-a zis recent că totuși un băiat care avea o altă iubită i-a spus că ar vrea să nu mai fie fetița respectivă iubita lui și să o schimbe cu ea. Și a rămas, what? Da. Apropo de asta, numai cu mine se discută subiectele delicate și de multe ori mă gândesc, zic, Doamne, oare mă prinde pregătită, știi, să scot pe gură ce trebuie, să nu o influențez prost. Că îmi dau seama că parenting-ul ăsta, de fapt, este despre noi, știi, trebuie să ne educăm pe noi, că noi nu putem să controlăm ce fac copiii noștri. Copiii noștri, până la urmă, vor face ce vor ei. Dar ei preiau foarte mult din exemplele apropiate și, părinții sunt la prima mână. Și cred că, de fapt, trebuie să ne educăm pe noi, să facem noi ce trebuie, ca să influențăm pe ei corect. Dar să fie ideea lor, cum ar fi. Știi? Și, deja am niște discuții cu ea complicate despre viață și moarte, despre iubiți, despre cum se fac copii, despre... Da. E foarte precoce așa. Totul e mult mai repede, mult mai... totul e avansat. Cred că totuși există o diferență între fetițe și băieți. Fetițele sunt un pic mai focusate de la început. Nu ai observat treaba asta? Da. Sunt mai rapide, totul e mai repede. Mai aplicat așa, dar cum ai făcut asta? Dar cum ai reușit asta? Dar de ce așa, știi? Băieții iau lucrurile un pic mai de gata. Ok, s-a întâmplat asta. Nu-mi pun prea multe întrebări. Și mai înjoacă. Mai... Da, exact. Ea mi se pare într-adevăr foarte matură pentru vârsta ei și cred că așa am fost și eu. Și avem discuții serioase la care ea chiar se supără dacă eu îi spun că nu este pregătită pentru anumite subiecte și că o să le abordăm ulterior. Uite, despre menstruație, de exemplu. Te-a întrebat? Cum te-a întrebat? A venit vorba, observă niște treburi, știi, în casă, oricât ai încercat să le maschezi,
nu că ar fi un subiect tabu, dar pentru că am încercat să găsesc momentul potrivit în care să o abordez, să ea să înțeleagă, știi, fără să o sperie treaba asta. Și ea se supără, îmi spune, da, sunt pregătită, dar te rog să-mi spui orice, dar eu sunt cea mai curajoasă. Și chiar este. Uite, recent am avut și un episod nefericit, mă rog, nefericite sunt altele, chiar boli nasoale, dar, mă rog, am avut ospitalizare cu ea și trebuie să-i facem foarte multe analize și în fiecare zi. I-am luat sânge de vreo 4 ori, i-am pus branulă, da. Și așa mi-au spus doamnele de acolo, asistentele, doctorițele și așa, că nu se întâmplă frecvent să vadă un copil care la analize la 5 ani să nu zică nici au. Ea nu zice nimic, efectiv. Nu plânge, nu... Da. E foarte curajoasă, dar asta și pentru că ea e foarte interesată de o viață sănătoasă. Ea vrea și a propus să trăiască foarte mult. Și atunci, că mă întreba foarte multă lume, care e strategia mea pentru a relaxa copiii, știi, în direcția asta de interacțiunea cu medicul, analize de sânge și așa mai departe. Eu am avut o discuție sinceră cu ea despre ce înseamnă viață și moarte, care inițial a fost cu muci și cu bale, cu plâns, cu nenorocire, că murim la un moment dat. Și aș făcea griji pentru ea, de fapt, în primul rând. Așa. După care m-a întrebat, ok, ce am de făcut ca să am o viață cât mai sănătoasă, ca să trăiesc cât mai mult, știi? Și, inevitabil am ajuns la o alimentație sănătoasă, sport pe care ea deja îl face, fără alcool, de droguri încă n-am vorbit la 5 ani. Și apropo de asta, i-am explicat și că face analizele pentru a preîntâmpina probleme de sănătate sau pentru a trata mici probleme pe care le are și atunci, văzând cum ar fi binele suprem, știi, sau alegând răul cel mai mic, ea este dispusă să facă analize. Și singurul moment în care a plâns la analize a fost atunci când a venit și fratele ei, acum recent, care are doar 2 ani, și am rămas absolut impresionată, șocată și așa, că ea nu a plâns la analizele ei, după care a urmat el și am întrebat, o să facă și Tiago analize? Și zice, da, mama, e nevoie, că probabil are și el ce ai și tu și trebuie să testăm ca să tratăm, ca să-i dăm antibioticul și așa. Și atunci a început, i-au țâșnit așa efectiv, cu boltă, lacrimile, să plângă că este prea mic și el nu va înțelege și va suferi și că ea suferă că va plânge el. Wow. Așa conexiune, da, între frații. Wow. Ce frumos. Da, și mi s-a părut, efectiv, impresionant și foarte matur, știi, din partea ei. Să-și facă e un copil mai mare. degrabă griji pentru el, că nu e pregătit față de ea, care e un copil mare, care a înțeles utilitatea acestor analize și care poate trece peste fără suferință. Ce interesant. Da. Să știi că am aici întrebările lui Jorge pentru tine. Să-ți dea la nasoale sau cum? Nu, trebuie doar să te uiți la camera asta, să răspunzi cu da sau nu. Așa. Vorbim, mai dezvoltăm, dar răspuns doar cu da sau nu, da? Ești de 2 ori dacă vrei să fii salvată. Da. Întrebările lui Jorge cu Andreea Ibaca. Ai fost dezamăgită de cineva vreodată? Da. Ai avut vreun coleg actor cu care chiar nu ți-a plăcut să te apropii? Da. Te-ai vizualizat vreodată bătrână? Da, pe aplicație, ceva rău. Ai simțit vreodată frică de moarte? Da. Te vezi trăind fără Cabral? Nu. Îți aduce aminte perfect prima întâlnire oficială cu Cabral? Da. Ai urât pe cineva vreodată? Nu știam pe care să o consider, de-aia am ezitat. Îmi povestești după Da. aia. Nu? Ai urât pe cineva vreodată? Nu. Ai vreun obicei ciudat? Nu sunt sigură. Trebuie să detaliem după aia sau cum? Nu știi cum să răspunzi, că poate te întreb după, ești ca la școală acum. Ai vreun obicei ciudat? Probabil, da. Da. Ai vreun vis neîmplinit? Da. L-ai mințit pe soțul tău în ultimul an? Da. Adică cum? Ce? Hai că nu o să afle. Nu. Și-a aflat? Și cine nu minte? Stă cum? Vorbim de păcăleli, nu vorbim de minciuni. Adică știi cum e, inclusiv atunci când întârzi undeva și te întreabă în ce intersecție ești, sigur zici 3 intersecții mai în față. Știi? Adică nu, se pune și asta. Te supără dacă întârzi? Da, să întârzie doar el. El nu se pune la el. Să fie mireasa. El să fie mireasa? Da. Nu și imaginez. Da, și acum ce vrei să detaliem? Nu știu, cum a fost aia, uite, cum a fost prima întâlnire ea? Cu soțul. Cu soțul? Cu cine altcineva? Păi,
Întâi ne-am întâlnit înainte să ne cunoaștem. Și eu i-am povestit de atâtea ori treaba asta, încât el acum susține că și-o aduce aminte, dar sunt convinsă că nu. În fine. Adică înainte să ajung în Buftea, să fim colegi. Noi suntem colegi din 2007, adică am fost colegi începând cu 2007, la Inimă de Țigan. Acolo ne-am cunoscut oficial. Dar înainte de asta ne-am întâlnit într-o benzinărie. Și unde domnul a fost impresionat. Și eu, ca orice puștoaică în figuri, îți dai seama, la vremea respectivă, așa, eram, și eu cu nasul pe sus. Te uiți, ia mai uită-te un pic. Da. Și el era celebru? El era celebru. Și tu erai Scoate-mă de aici. Eu eram la bancă. Erai la bancă? Eram și eu celebră pe romană. Pe bancă, eram la bancă, la ce sucursală? Dorobanți. Sucursala Dorobanți. Bun, și ați intrat în benzinerie amândoi, el a rămas șoc. El n-a mai putut să plătească, ce să mai, s-a bâlbâit, i-a curs din gură, de-astea așa. I-a curs din gură. Glumesc, acum îți dai seama că exagerez și eu de dragul poveștii. Dar îmi aduc clar aminte că s-a uitat lung. Adică eram genul, fizic vorbind, pe care i l-a prescris medicul, știi? Ok. Dar era o perioadă tulbure din viața lui. Adică eu am și refuzat invitațiile lui în oraș vreo 4-6 luni, nu știu, ceva de genul. Și oricum când am ieșit ca colegi. Bun, dar ați făcut schimb de numere de telefon, că altfel n-avea cum să te invite. Nu, n-am făcut schimb. Eram în același proiect și la începutul proiectului am primit cast list-ul. Ok, dar după ce v-ați întâlnit voi în benzinărie, a durat ceva până când v-ați întâlnit la Buftea. 1 an, 2, ceva de genul. Ok, da. Și după aia v-a adus universul în același proiect. Ca să vezi, da. Și fiind în același proiect, primeam una 4 cu întreaga echipă și contactele fiecăruia. Da, și nu erau grupuri de WhatsApp, nu era... Eu o bună perioadă de timp, dacă îți vine să crezi, am fost șocată și dezamăgită, că deja ieșeam împreună de ceva vreme, eram trecută în telefonul lui T61. Intuiești? Nu, n-ai cum, că nici eu n-am intuit. Da, era telenovela 6, 1 pe cast list, că am fost protagonistă acolo, știi? Și evident că m-am uitat de pe T6 câte contacte mai avea salvate, știi? Mai erau vreo 2. Am înțeles, da? Dar tu erai 1. Păi nu, eram 1 că așa apăream pe fișă, știi? Da. Și nu erau bărbați cei de pe T6, nu? Hai că am depășit, depășit de mult etapa aia în care verificam telefoanele și nu recunoșteam. Așa făceai? Tu n-ai făcut sau cum? Nu, niciodată. Nici el, niciodată. El, dacă din întâmplare era într-un mesaj de-al meu de acum 6 luni, sigur voia să pună alarma să sune. Înțelegi? Și nu găsea în meniu, că nici n-avem același telefon. Da. Da, asta deci ce e? Ceva ce faci și nu recunoști sau cum? Verificai la un moment dat, îți dai seama, în viață, știi? Am fost și eu tânără. Până în 30 de ani. Dar nici nu știu dacă e sănătos sau nu, că m-am lăsat de obiceiul ăsta. Știi? Păi cumva nici prea relaxată nu e bine să o arzi. Și acum te simți mai bine că nu-i mai verifici telefon? Sau da, acum cred că sunt prea ocupată, știi, să mai fac. Mai am și, grijile copiilor și... Dar nu-i mai verifici telefon? Nu îl mai verific și știu și parola. Culmea. Da. Că Face ID a stricat mult piața, dacă mă înțelegi. Da. A stricat piața verificărilor. Da, păi, cred că tot de bărbați a fost inventat și asta, Face ID-ul. Da, nu mai verific, sunt chiar o nevastă plicticoasă. Sau cu multă încredere. Sau el îți oferă da. încrederea aia de care tu ai nevoie, astfel încât să nu te gândești sau să nu am bătrânit și totuși, uite-te și la mine. Știi ce zic? El tot îmbătrânește, tu tot tânăr rămâi, știi cum e, aia e normal. Feeling confident. Da, nu, râdem, glumim, sigur că nu în asta stă și n-aș vrea să rămână cei care ne urmăresc cu impresia asta că e ok, sănătos să verifici telefonul, dar sunt momente în viață, știi cum e, când nu te poți abține și decât să trăiești... Ce simțeai în momentul ăla? Eram curioasă. Erai curioasă sau aveai așa ceva, un feeling? Acum o duci în zona de... Nu, că de obicei femeile nu caută așa, doar că au ele așa o chestie... Nu, oricum, da, nu pot să... ceva ca să... Nu, erau, adică
nouă ni se par în continuare, știi, treburile astea. De exemplu, ieri am fost la unghii și el m-a sunat și n-a înțeles cum să stai 4 ore să-ți faci manicura. Știi, păi știi că cu semi, că mani, pedi, că întâi îi dai jos și după aia lipești și îi bagi la unghi. Și cum ai unghii false? Nu, stai că... Mă rog. Așa. Da. Și e gelos. Lui se pare dubios când mă duc la manicură și durează prea mult. Așa că și mie mi se părea la un moment dat. Vezi, mă, asta înseamnă să fii din școala veche. Să-ți se pună aceeași întrebare de 3 ori și tu să nu răspunzi. Să treci peste ca și cum... Ca și când am... Clip. Ce? Ai văzut cum l-am dat din gene? Stai, cum? Ce ai întrebat? Dacă... Da, nu știu, cred că amândoi suntem, dar în niște doze acceptabile. Și știi cum e, după un contract semnat și 2 copii împreună, te mai relaxezi. Nu pare relaxat. Eu? Poate cade pe scaunul ăsta că m-am mai scârțit odată. Ba da, par foarte relaxat. Ideea e că ce simt eu este că după 16 ani încă e flacăra aia aprinsă puternic la voi. Și prin felul în care tu povestești, asta mi se pare tare. Mă, nu mai e cu fluturi în stomac ca la început și cred că e normal să fie așa, dar da, cred că încă avem multe lucruri care ne leagă și avem foarte multe experiențe împreună care ne bucură. E important, știi, să găsești lucruri în comun, știi? Și ne place să călătorim mult, de exemplu. Și de obicei reușim să ne conectăm mai bine în vacanțe decât acasă. Uite, de exemplu, în Dominicană, că tot am vorbit despre asta mai devreme, n-am petrecut niciodată mai mult timp împreună și mai de calitate decât în Dominicană, culmea, unde nu ne-a plăcut destinația neapărat, unde am pățit ce am pățit și așa mai departe, unde el avea mult de muncă, dar da, din multe puncte de vedere a fost un plus pentru familia noastră. E primul om pe care îl sun? Da, dacă se întâmplă ceva, dar nici nu-mi răspunde. Mortală, mă, ești mortală. Apropo de asta, cu primul om pe care îl suni, primul care îi spui, avem o altă poveste simpatică cu cea de-a doua sarcină. Pentru că în momentul în care... Nici nu știu, stai, de unde să iau? Să iau cu începutul? Te interesează? Da. Așa. Sunt aici pentru tine. Suntem aici, că cei care se uită sunt foarte curioși și curioase. Așa. La un moment dat, am rămas gravidă, a doua oară, și am știut, eu trecând deja odată prin experiența asta, cumva a doua oară am fost sigură, dinainte să-mi fac testul, că sunt însărcinată, știi? Și am avut fluturi aia în stomac, specifici, pe care doar o femeie care a trecut prin asta îi poate recunoaște, că alea sunt primele mișcări, cum ar fi, deși era foarte mică sarcina. În fine, am știut ce să mai există, intuiția asta. Și i-am zis, cred că era sâmbătă dimineața, da? I-am zis să știi că eu cred că sunt însărcinată. Și el zice, cât ai întârziere, cum ar fi peste calendar? Erau 3 zile, știi, ceva, 2 zile, 3 zile, adică nu era ceva flagrant. Zice, da, mă, bine, că ție-ți întârzie 2 ore și deja, gata, ai grețuri, te-ai îngrășat, ai pofte, le ai pe toate. Zice, nu cred așa ceva. Zic, da, știu că așa făceam înainte de primul copil, știi? Dar acum, având experiența asta, crede-mă că așa. Mă rog, fiind weekend, ieșim împreună în oraș și zice, păi hai să-ți iei un test, știi, să ne convingem dacă tot zici că așa. Iau 2 să fie, știi? Așa. Nu știu care e faza asta. De ce toate femeile și-au 2 teste? Poate greșit primul, știi cum e, nu știu, 2 și dai diferite. pe lângă, eu știu. Diferite branduri, diferite femei. Da, exact, ca să fie, testezi, da. Dă unul, greș, așa. Și iau 2 teste și ne oprim după aceea să mâncăm împreună în oraș, la o terasă. Și zice, păi hai, du-te să-ți faci testul. Aici la baie? Cum aici la baie? În momentul în care îți faci un test de sarcină e foarte important pentru o femeie și zic, plus că e indicat să-l faci dimineața, știi ce zic, nu? Că e mai veridic dimineața. Andreea, câte teste de sarcină ai făcut? Niciunul! Se face dimineața, da, așa. Și zic, plus că, știi că sunt o tipă organizată, riguroasă, mergem pe niște proceduri, nu facem așa, la întâmplare. Ți-am zis, e un moment istoric, momentul în care îți faci testul, știi? Hai mă, termină cu prostile și așa, du-te la baie și fă testul, ce mă nebunești atâta că ești gravid? Voiam să schimb mașina. Și acum el zice, hai să vedem că dacă, sunt mai mulți minori pe la noi prin casă, să adaptăm planului. Și, în fine, mă duc la baie, fac testul, nimeresc în cea mai mică minusculă, deci efectiv eu care mă vezi sunt XS, știi?
din număr în număr erau pereții, știi? De-abia reușeam să mă învârt acolo. Reușesc, fac testul, acum scria, așteptați 10 minute. Pai, la ușă bătea în continuu cineva la ușă, că era o singură toaletă la toată terasa. Zic, asta e, îl bag în geantă și merg la masă. Când ajung la masă Cabral, cu un amico, cu fetița noastră, avea 3 ani atunci, și Vlad, un prieten de-a lui Cabral. Și zice, gata, nu te mai așeza, că uite, a sunat omul înapoi, noi voiam să vedem o mașină, să fac un test drive pentru o mașină, SH, cum ar fi, și zice, ne-a sunat omul înapoi, că e pe aici prin zonă, să mergem să vezi mașina. Am și uitat, știi, de testul din geantă, care, deși era un moment istoric, cântau îngerii, uitasem. Și zic, bine, gata, așa, ne-am bulibășit care, cum să meargă. Cabral zice, eu nu vin, că dacă vin eu din start, crește prețul, știi cum e, că nu că ar fi el bogat, că l-am luat curate, să știi. Așa. Dar așa. Și locuiește în Berceni, în continuare. Dar, e percepția asta a oamenilor, că dacă apar la televizor, cumva, sigur, ești plin de bani. Și zic, ok, dar nu pot să mă duc eu singură, că sigur eu mă pricep la mașini pentru o femeie, dar nu știu să pun toate întrebările tehnice și așa mai departe, să testez, să ridic capota, să verific de murdare lucrurile, dacă e kilometrajul dat înapoi sau ceva. Și ce, păi da, tocmai de-aia l-am chemat pe Vlad, că merge Vlad cu tine, că el avea aceeași mașină, știi, un model similar. Și zice, și el se pricepe și tu să o conduci, că de mașina ta e important să o simți bine. Și el e pe partea tehnică. Pandemie. Zic, ok, eu pun masca, știi? Și părul așa un pic mai pe ochi și zic, Vlad, eu nu vorbesc deloc ca să nu mă recunoască nici pe mine, să nu-mi recunoască vocea sau ceva. Faci tu vorbele. Cea mai supusă iubită din câte ai avut, și a avut multe. Așa. voi fi eu astăzi. Și mergem la punctul de întâlnire. Bună ziua, mă urc eu prima la volan. Fac testul, ne învârtim pe acolo, pe la Cotroceni, pe la Casa Poporului, unde știi cum, acolo se fac testele cu mașinile. Ne învârtim pe acolo, nu știu ce. Și la un moment dat zice, îți place? Da, zic, îmi place, gata, zice, și își dă seama că nu am stabilit cum mă cheamă, știi? Că eu jucam un rol, știi, noi eram iubiți. Și auzi, iubita, dă-mi și mie voie să conduc și eu, știi? Vine el la volan, el începe, îl ia pe ăla, cu pedala de accelerație, cu nu știu ce, cu bujia, cu... Așa, și mi-aduc aminte de test. Deschid geanta, 10 minute, era o oră aproape, știi, de când. Și doar crăcănez așa un pic geanta, nu că 2 linii, ding, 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 bingo! Erau toate, așa, era de la de spunea și în câte luni ești, știi? Toate erau. Toate lozul cel mare. Foarte însărcinată. Așa, foarte însărcinată. Și acum, apropo de pe cine suni prima oară, să dai seama, eu gravidă, dorindu-mi să fiu însărcinată, adică era o veste foarte bună, în mașină cu un samsar de mașini și cu un iubit fake. Știi? Eu cui spun? Trebuie să spun și eu cuiva, nu mai puteam, deci efectiv explodam, nu mai auzeam nimic din ce vorbeau ei acolo de mașină, de kilometraj, nu m-a interesat nimic. Hai să terminăm, nu-mi place mașina, nu-mi place, hai să plecăm. Da. Și da, de-abia așteptam. Adică, sigur, astea au fost veștile pe care de-abia așteptam să-i le spun de fiecare dată, dar și în caz de ceva nasol, sigur că tot pe el îl sun. Da, cum spuneam, se întâmplă uneori să nu-mi răspund, da. E la filmări, nu? nu? Nu m-am ocupat, da. Ce să faci? Ai zis că ai simțit frică de moarte la un moment dat. Da, în 2017, cred, da. Am avut o tumoră suspectă, da, la sân. Și m-am și operat la momentul respectiv pentru a scăpa de această suspiciune și, mulțumesc lui Dumnezeu, nu a fost ceea ce imagistic imita foarte bine o tumoră malignă. Adică din punct de vedere imagistic, RMN, CT, ecografie, toate cele, era foarte rău. Și în urma operației, de fapt, s-a infirmat această suspiciune, dar au fost vreo 3 săptămâni între primul diagnostic și operația propriu-zisă și au fost foarte grele, pentru că te șochează, inevitabil, o astfel de veste și, de fapt, mai greu decât să accept că ar putea fi ceva foarte nasol, mi se părea foarte nasol, mai nasol, să le dau vestea părinților mei. Doamne! Și n-am putut să fac treaba asta până cu o zi înainte de operație.
când i-am anunțat și am încercat eu să par foarte casual așa și relaxată, dar îți dai seama că nu eram. Și exact ce spuneai tu, că oamenii se cunosc cu adevărat în situații limită, ai mei m-au surprins foarte plăcut în momentul ăla și mi-am dat seama cât sunt de puternici și cât sunt de alături de mine, știi? Și mai multe nu vreau să detaliez și să mă vaid, pentru că până la urmă sunt un caz fericit și mulțumesc lui Dumnezeu. Ai avut toate gândurile în alea 3 săptămâni. Da. Aoleu, nici nu vreau să-mi imaginez. Iar atunci când este vorba despre altcineva drag, cred că e mai rău, știi? Decât atunci când e o suspiciune asupra ta. Da, mi bine că a fost o alarmă falsă și că erai și foarte tânără, aveai 31, 32, cât da. La 31, cred că așa, da. Wow, da. Da, mă rog, uite că era o chestie pe care trebuia să o rezolv și care nu s-ar fi putut rezolva în sarcină, pentru că așa s-a întâmplat. Și după aia 4 luni mai târziu, cred, am rămas însărcinată, știi? Și a fost un timing, o cronologie bună. Exact. A zis șeful, du-te un pic la spital, rezolvă treaba, că ai niște minunății de adus pe planeta asta. Da. Da, cum le aranjează el așa. Ce frumos. Ai zis că ai avut un vis neîmplinit. Și l-ai în continuare. Păi nu, știi cum e, că nu se discută despre astea până nu... Mai am niște obiective, știi cum e, de atins, dar cred că am și timp. Ok, am crezut că e ceva ce se putea face, dar n-ai reușit atunci. Nu. Adică nu știu dacă aș putea face lucrurile mai bine. Sigur că au fost și decizii proaste pe care le-am luat de-a lungul timpului și în carieră, dar... Care a fost proastă decizie? Nu știu, au fost proiecte pe care le-am refuzat, alte proiecte în care m-am implicat și poate că nu erau pentru mine, dar învățăm, știi, din fiecare. Simți că ești pe drumul tău? Da, chiar da. Și mi-l creionez uneori și din mers și cred că e firesc să se întâmple asta, deși sunt tot tipul organizată. N-ai cum să știi la lung, știi, unde te duce viața. Uite, eu m-am pregătit pentru finanțe bănci și mă simțeam împlinită, culmea, în domeniul ăla și am ajuns să fac meseria asta și să simt că e magică, știi, adică nu credeam vreodată. Mi-am dorit la un moment dat o carieră artistică, dar mi-am dorit să fiu cântăreață, apropo de ce spuneam mai devreme că am făcut muzică în copilărie, dar n-am făcut canto, știi, niciodată și cumva nu sunt chiar un măgăruș, dar nici o privighetoare, știi? Și atunci m-am oprit din treaba asta. Da, urechea ai sigur, pentru că altfel n-aveai cum să cânti 9 ani la pian și 9 ani la vioară. Da. N-ai cum, adică oricât de mult ai citit tehnică acolo. acolo. Foarte multe, da, lucruri bune, altele decât cele pentru care m-am înscris la anumite opționale, pe care le-au adus în viața mea. Uite, inclusiv treaba asta cu vioara și pianul m-au educat foarte mult în a-mi stăpâni emoțiile în public, ceea ce sigur m-a ajutat mai departe în actorie, în televiziune și așa mai departe, pentru că eu de la 7 ani am avut audiții cu profesorii, știi cum era, comisia, cu părinții, adică aveam de 3 ori pe an, că erau 3 trimestre, spectacole la scenă deschisă, știi? Și am învățat de mică să-mi controlez emoțiile și mi-aduc aminte, asta m-a ajutat la examenele importante din viața mea și în meseria pe care o fac astăzi, știi? Adică dincolo de aplicat, că știu să cânt la vioară sau la pian. Trebuie să cumva să privești tot pachetul și să încerci să conștientizezi avantajele pe care ți le aduce fiecare experiență, chiar dacă poate nu e experiența vieții, știi? Că n-am făcut meserie din asta, n-am făcut o carieră din asta. Sau din fiecare proiect, cum spuneam, în care m-am implicat, sunt sigură că m-am îmbogățit și mi-am mai educat o zonă. Mă bucur că spui asta, pentru că fix aceeași discuție am avut-o cu Bona lui David săptămâna asta, că el s-a înscris la matematică cu calcule, nu știu cum, pe degete, cu toate nebunea, matematică avansată, ceva de genul. Da, știu despre ce vorbești. Și el vrea să participe este la o tehnică examen, alternativă la matematica pe care o știm noi, aia clasică. Și că el vrea să participe la examen. Și educație cognitivă sau ceva de genul ăsta? Și că el a auzit că e concurs, că el vrea și el să participe la concurs, toți colegii lui participă și să dea și el să vadă și... Bona era că e prea devreme, că el încă nu e pregătit și a zis, să se ducă, cum să nu, se ducă la concurs. Păi da, să nu fie dezamăgit. Știi, și aici e o chestie pe care aș trage un semnal de alarmă, pentru că exact explicația asta i-am dat-o, că e important să participe
Și am și zis lui David, David, nu contează dacă ești pe primul loc sau pe ultimul loc sau pe oricare din locurile astea. Faptul că te duci acolo și tu ai experiența de a participa la o competiție, indiferent de rezultat, este că tu îți dezvolți abilitatea de a fi relaxat într-o competiție. Și cu cât faci mai des lucrul ăsta, cu atât o să scapi de emoții și nu o să ai niciodată după aia, știi? Pentru că noi n-am avut noi la noi când era o chestie de așa, eram mamă, stai că... Relaxarea, da, face minuni și uite, primul casting din viața mea pe care culmea l-am și luat, deși nu eram pregătită cum am fost pentru altele la care n-am luat, știi? Mi-a demonstrat treaba asta, știi? Că la Inimă de Țigan au fost foarte multe fete, cred că vreo 300 și îți dai seama, multe erau frumoase, erau mai sexoase, mai pregătite în meseria asta decât mine. Adică eu lucram la bancă și eram la ASE, studentă bursieră, că ți-am zis că eu am fost tocilară de mică. Și erau alte fete care erau actrițe, care erau studente la actorie, care erau cântărețe, modele, ceva în zona de entertainment, de media, știi? Și sigur erau mai pregătite decât mine, dar eu am fost foarte, foarte relaxată. Am simțit că n-aveam nimic de pierdut, ceea ce sigur că așa a și fost. Și am luat un casting într-un moment de neconceput, știi? Și am o poveste așa cum citești prin reviste și nu crezi. Zicea, ai mă, nu poate să ți se întâmple să te ia așa de pe stradă și să vadă în tine și să... Confirm. Da. Și au fost momente când m-am simțit foarte pregătită. Și așteptările erau mari. Și așteptările erau mari și nu am fost aleasă. Știi? Și tocmai din cauza asta, probabil, că n-aveam relaxarea necesară pentru a îmbrățișa experiența respectivă. Da, eu eram omorât de emoții eram. Tocmai pentru că n-avusesem experiențele astea atât de des. A fost îngrozitor. La primele tale apariții? Da. Și la telenovele, când mă duceam să dau casting la acasă... Ai fost și tu, nu? Doamne, da. Foarte multe. N-am luat niciunul. Niciun casting n-am luat la nicio telenovelă. Toată lumea m-a întrebat, dar tu de ce n-ai jucat nicio telenovelă? Eu am vrut, dar nu eram pentru asta, nu știu, nu era. Da, nu o să uit niciodată ziua aceea. A fost o zi de vineri 13. Wow. Culmea, știi, că eu nu sunt superstițioasă și uite că nu degeaba, știi, că mai vine și cu noroc. Da. Și eu am mințit la bancă că mă duc la dentist. Că știi cum e, când te duci la doctor, oamenii nu prea au ce să-ți comenteze. Da. Dacă zici că te duci la doctor, se îngrijorează și spun mai multe întrebări și atunci nu știam, știi, să nu mă complic. Am zis la dentist, pare mai light. Și îmi luasem până la prânz, știi, liber, că am zis cât poate să dureze, știi, adică nu vedeam neapărat, știi, de anvergura de care a fost și de durată pentru mine. S-a complicat la stomatolog, e coadă. Mamă, e cu extracție 4 zile de minte. Da, și vin la pauza de prânz, am tot sunat singura care știa unde m-am dus. Hai să zic de la început, da? Haide, mă, ce-mi place mie așa. Luați-vă floricele, mă, semințe, popcorn, ce vreți voi. Da. Deci n-am avut asta în plan, nicio clipă. Ți-am zis, eu eram pe drumul meu, apropo de, ți-am zis, și ești pe drumul tău, eu știu, reconversia profesională e ceva foarte normal în alte țări, numai la noi, știi cum e, Doamne, m-am pregătit pentru o meserie, îmi place, nu-mi place, mă pensionez din ea. Nu, eu m-am pregătit pentru o altă zonă și cred că eram bună și îmi și plăcea, adică mă făcea fericită, dar am avut o șansă de care nici n-am fost conștientă și m-a luat așa trenul vieții, știi? Am văzut o singură dată o reclamă la TV, deci eu n-am părinți, prieteni, rude, nimeni, efectiv, în industria asta. Părinții mei sunt ingineri, cred că nici n-au văzut cu ochi buni alegerea mea, știi, inițial, că mă tot întreba bunica mea cel puțin tot timpul și acum, cred că mă întreabă, când te întorci la bancă, știi, că ai o meserie serioasă. Am văzut reclama odată că ei caută o fată blondă cu ochi albaștri și toată lumea mă bătea la cap, eram în facultate, cum spuneam, și nu câștigam, îți dai seama, mare lucru, și mă bătea la cap, de ce nu faci, știi, un ban în plus din modeling, din reclame, din ceva, videoclipuri, ceva de genul ăsta. Și eu zic, ce modeling să fac? Am 1,63, adică pe bune. Da, nu știu, niște chestii, măcar, știi, pe beauty, pe portret, păcălești. Cu înălțimea, da. Înălțimea. Și am crezut inițial că este vorba despre așa ceva, că o fi vreun videoclip la buftea, vreo reclamă, vreo ceva. Și zic, hai mă la mișto să văd dacă mă sună cineva.
aveam întâmplarea face cum le așează, știi, cum ai zis tu, bunuțul, pe toate, că eu nu aveam, adică noi nu aveam poze, știi, pe vremuri, 2007, mari poze. Aveam câteva poze și mie nici nu mi-a plăcut niciodată să fac poze. Dar fix cu 2 luni înainte, prietena mea cea mai bună și-a dorit să-și facă poze profesionale. Deci niște prânăi absolute, îți dai seama, dar la momentul respectiv le vedeam ca fiind wow. Și atunci am zis, hai mă că te însoțesc și eu și hai mă să-mi fac și eu book. Așa îi zicea atunci, știi, book. Am avut și eu book. Și mi-a făcut book în Herăstrău prin copaci ca nebuna, eram cu crengile, cu ceva foarte rău. Era cringe. Ceva foarte rău, dar mie mi se părea, adică față de toate pozele pe care le aveam până atunci, erau zeița României. Așa. Și fiindcă aveam deja pozele făcute, știi, mi s-a părut, băi, zic, nu e complicat. Trebuia să trimis 2 poze, cred că una plan întreg și un portret și CV-ul. Eu eram angajată deja de 3 ani aproape, aveam CV-ul, știi? Și zic, hai să le trimit să văd dacă mă sună cineva. Eu nu aveam ambițiile astea, dar ți-a zis, toată lumea mă bătea la cap, domne, pe parte de imagine, de ce nu exploatezi? De ce stai acolo pe un salariu minim pe economie, știi? Trebuie să faci mai mult. Și am aplicat, am trimis un e-mail și m-au sunat după câteva zile, eram la volan, am dat pe speaker, nu vorbesc la volan, așa, nu vorbeam nici atunci. Da. Ne-am liniștit toți acum că ai zis. Și pentru că, eram stresată în trafic și parcă nici nu venea să cred, dar parcă nici nu știam de fapt ce întrebări să pun. Efectiv, nu am înțeles nimic din telefonul ăla. Mi-au zis că dacă din Buftea, că ați aplicat, eram ce am făcut? Zic, da. Că se dă mâine o probă și că dacă puteți să veniți, nu știu ce, dar unde e Buftea? Eu, născută și crescută în București, nu știam unde e Buftea. Că vine să crezi. Da. Și zic, Buftea zice, da, dacă nu știți să ajungeți, nu-i problemă, că pleacă niște microbuze la ora 8 din Piața Victoriei. Victoriei știu. Așa. Da. Și zic, ok, vin acolo. Mă duc la Victoriei și mi-aduc aminte că nu mai știam unde, mi-a zis care e punctul de întâlnire și în momentul ăla ridic ochii și văd efectiv un ciorchine tot blond. Că îți dai seama, ăsta era brieful, știi? Adică toate eram blonde cu ochii albaștri, știi? Pe trotuar, n-aveai cum să le ratezi, erau 10, știi? Și zic, acolo trebuie să fie. Mă duc și mi-aduc aminte că mergeam și râdeam, zic, Doamne, cum se vede asta din exterior, știi? Și eu mă duceam ca atrasă, parcă eram hipnotizată de blonde, știi? Vin! Da, în fine. Și am mers la Buftea și asta zic, că mi-am luat liber până la prânz, doar colega mea de birou și acum prietena mea cea mai bună și fina mea, Cătălina, știa unde mă duc de adevăratele și era de 7 ori mai încântată decât eram eu. Și ei mai spuneam, știi, zic, uite, mă rog, hai să o luăm din aproape. Și ajung la Buftea, că știi, studiourile, Casa California, undeva pe colț, în spate, pe lângă platoul Dansez pentru tine. Așa. Și când văd ce e acolo, câte fete, toate pregătite, toate, și eram, Doamne, zic, ce caut eu aici? Eu n-aveam cu ce să mă întorc, că venisem cu microbuzul lor. Și așa că trebuia să aștept primul microbuz cu fete eliminate, ca să mă întorc în oraș să ajung și eu la muncă, știi, la timp. Și zic, bine, zic, acum dacă toți sunt aici, am completat o fișă, nu știu ce. Și după aia am dat foarte multe probe în ziua respectivă. Întâi s-au dat niște probe de grup, în care, nu știu, intram câte 5 și ne prezentam un pic să, ne vadă cum vorbim, dicția și așa mai departe, să știe despre noi și după aia, propriu zis, secvențe. Și la prima probă, aia de grup, mi-aduc aminte că deci toate fetele erau, ți-am zis, actrițe, studente la actorie, din domeniu. Și eu. Și tu ce faci? Și eu sunt studentă la ASE, lucrez în bancă și toți erau așa ochimați. Ce pui mei cauți aici? Da, aveai și experiența asta cu oamenii, cu cei care veneau către tine. Da, pentru că am lucrat în front office și, într-adevăr, uite, apropo de ce ziceam, știi, eu n-am făcut banking, uite, pe termen lung. Am lucrat, 2 ani și jumătate atunci. Dar experiența asta din vânzări m-a ajutat și ea. Adică trebuie să găsești, știi, avantajele din fiecare etapă și fiecare experiență pe care o ai până la urmă și fiecare te îmbogățește cu câte ceva. Ce drăguț. Am fost convinsă că o să mă trimit acasă. Și după aceea a ieșit directorul de casting afară cu o listă și a început să strige niște nume. Eu stăteam așa undeva mai departe, că eram sigură că doar aștept mașina. Și am auzit la un moment dat, Andreea Pătrașcu. Și zic, astea pleacă, nu? Zice, nu, astea rămân. Și eram, pe bune? Așa. Și după aia mi-au dat secvențele atât așa, un teanc
de secvențe și la ce mi-a folosit faptul că am fost tocilară și am memoria foarte antrenată este că eu am învățat textele foarte repede. Și asta mi se întâmplă și în prezent, chiar dacă am o vârstă și am iau pastilele la timp. Antrenament. Ăsta e un avantaj dacă am antrenamentul ăsta. Și zice, uite, învățați textele astea și ne anunțați că sunteți gata. Eu care le și învățam repede și care mă și grăbeam, că mă aștepta cum ar fi viața adevărată, imediat, știi, în 10 minute zic, eu sunt gata. Și zice, nu prima secvență, toate. Toate? Zic, da, am înțeles, toate. Ok. Și ce înseamnă să lucrez cu oamenii potriviți? Eu încă de la prima probă am plâns. Nu știam asta despre mine, că pot să plâng la comandă. Am plâns, am râs și am fost relaxată. De fapt, despre asta e vorba, știi? Și la finalul zilei am rămas din 302 fete. Wow! Da. Doamne! Am mai dat încă vreo 2 sau 3 luni probe până când am rămas eu pe rolul respectiv și colega mea pe alt rol. Și colega ta cine era? Liana. Nu am ținut legătura cu ea. Cred că a activat destul de puțin în industrie. A jucat atunci câteva luni în același serial. Da. Și uite cum mi s-a schimbat viața, știi, 180 de grade. Și e important să înveți, de fapt, din fiecare experiență. Să știi că a venit momentul să spun întrebarea de la sponsorul Figa și sper să știi răspunsul, pentru că am 4 variante de răspuns pentru tine. Ai 400 de euro. Ai, îmi place cum gândești. Păi când ai zis sponsorul emisiunii, da. Am înțeles, e bine că știm de la ce de la ce preț pornim. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu mentă, Figa cu fistic, Figa cu fructe de pădure sau Figa Light? Light, exact. Mamă, am văzut în ochii tăi ceva. Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Eu am văzut asta la tine și așa m-am prins, da. Sigur folosești. Sigur, să treci pe pielea ta. Nu conține. Tipule. N-am mai văzut așa ceva. Coloranți și nici conservanți. Ce de n-am mai făcut, mă faci să mă înroșesc acum. Așa arăt eu, n-am asta. De-aia mă întreabă lumea, cu ce? Ca tot te dai cu creme, faci cu nu știu ce. Nu fac nimic, așa m-am născut. Lăsați-mă în pace. Arăți bine pentru 50 de ani. Da, mi s-a mai zis, să știi, e foarte adevărat. Ce crezi? Mâine fac și eu 50. Și n-ai trecut pe la criza vârstei mijlocii? Nu, pentru că încă arăt bine. Eu mă simt de 28. Adică nu... Plus TVA. Plus dublu. Nu, eu chiar mă simt bine, nu am nicio treabă, nu mă gândesc la vârstă, mă mai întreabă cineva la un moment dat, câți ani ai? Aoleu, stai, am 41. Da, eu în capul meu am 28. 4.1, adică. 4.1, da, urmează 4.2. Pe nou. Mai am 6 luni, fac 4.2. Așa ceva rău pățești? Da, nu e rău, e foarte bine. Eu abia așteptam să fiu mare. Eu serios? Și când eram mic, da, știi că e o capcană. Nu e o capcană. Abia așteptam să fiu bărbat, să am peste 30 de ani. Abia așteptam. Nu știu de ce. De mic. Ți se pare că cea mai bună forma unui bărbat e în formă de cozonac după 40 de ani? Ia că a început Andreea să pună întrebări. Hai că îmi place, ia. Că nu mă pot abține, da. Cred că da. Uneori mă simt eu gazda. O parte din bărbați se maturizează după 40 de ani. O parte, mică parte. Câtă parte. Neșansă să ai să dai de ăia. O mică parte. Da, poți să ai șansă dacă îi atragi. Neșansă, trebuie să fii tu femeia care trebuie ca să atragi bărbații aia. Sau poate împreună vă maturizați împreună, știi? Adică și femeia are un mare rol în viața unui bărbat. Dar sunt convinsă că persoana de lângă noi ne influențează foarte mult. teribil. Părinții sunt Cum spuneam mai devreme, de exemplele pe care le setăm pentru copiii noștri. Și cumva lucrez mai mult la mine acum, știi, de când am copii, decât o făceam înainte. Că înainte, știi cum e, mai lași și alea rele să iasă, știi? Să te descarci. Ceva ce am făcut? Nu, de azi dimineață, că David s-a trezit tușind și cu febră și era 6:30 și m-am trezit eu că l-am auzit. Și când m-a văzut azi, ai venit tu? Dar mami mereu se trezește înaintea ta. Și eram, da, mulțumesc, David, apreciez foarte mult.
Da, Noi avem mami se un trezește simț înainte. suplimentar. Da, dar eu am un auz fantastic. Și plus că noi, ți-am zis și mai devreme, uneori nu ne putem abține, chiar dacă în teorie noi spunem că cineva ar vrea, adică că am vrea ca cineva să ia din presiunea de pe umerii noștri, tot avem senzația că noi facem treaba cea mai bună, știi? Da, nu cred. Cred că soția mea ar fi ok să mai facă ceva. Ea n-are chestii de astea că vrea să facă ea. Nu, dacă pot să fac Sunteți în eu. competiție? Eu am fost în competiție cu ea mult timp, dar după aia m-am relaxat și n-am mai avut chestia asta, dar ea mereu îmi spune când simte că fac ceva care o degrevează pe ea și atunci simte nevoia să-mi spună că apreciază lucrul ăla. Mereu îmi spune. Mereu Și e când fac important, ceva, nu? Adică da, atunci când facem ceva... Eu n-am fost lăudat când eram mic asta niciodată. zic, că ne motivează, știi? Da. Și ea îmi spune, uite, Aprecierea. apreciez că ai făcut chestia. Și o conștientizează. Era că normal, știi, nu adică- e pe pilot automat. Dar nu era normal să fac? Adică, păi da, dar puteai să nu o faci. Ah, ok, bine. Eu n-am ce treabă. Nu contorizez, nu stau eu să calculez cine, cât face, ce face. Sigur că așa e cel mai sănătos, dar cum spuneam, uneori nu ne putem abține, știi? Dar Și eu mai zic că ea e educăm- mult mai activă decât mine. Deci Mers. ea... Avem întrebările la nebine sau la greu. Aoleu, Doamne, Este dar mai bine o- povesti și eu la liber, așa nu mă lași și pe mine Măi, să fiu un confort. ești... evoluezi atunci când ieși din zona de confort. Te rog, fă-mă să Andreea. mi-ating apogeul. Potențialul. Da, potențialul maxim. Ai afirmații pe care le spui în fiecare zi? Că ai zis acum... Trânge asta, șosetele, da, așa. Șosetele se pun în coșul de rufe. Leșin! Nu mai lăsa ambalaje goale prin casă. Da, astea, da. Afirmații de... Afirmație, da, nu? Nu? Eu, Sunt importante Andreea, și astea, să știi. devin, Eu, Andreea. sunt... Nu, n-am, uite că ar trebui să mă îmbogățesc și în sensul ăsta. Și să-mi Afirmați? repet până când cred cu adevărat în ele, nu? Da. Dar e bună și asta cu strângești. Am leșinat, nu mai pot. Știi cum e? Apreciez, învăț de la cei mai... E mai bătrân, am Experimentați, înțeles, da. da, mai bătrân. Cine n-are bătrân să și cumpere. Bine, bine. Andreea Serios, Ibaca. învăț copiii mei, de exemplu, uite, mă ajută să învăț tot timpul chestii. Pentru că uneori îmi dau seama că me being me nu e chiar corect. Știi? Să-ți dau un exemplu? Da, te rog. Îmi place că povestești, îmi place la nebunie. Ia spune, Andreea. Uite, am fost recent cu fimea la parcul ăla de meserii, știi? Că e în nordul orașului. Da. Foarte drăguț, așa, de activități și așa. Și e foarte mișto făcut, că te simți și tu ca adult, știi, implicat în orășelul ăla în care copiii pot încerca fel de felii. Și bancă. Mai joacă. Și la bancă. Și la bancă, Ai văzut, da. Și la știri. Și la știri am văzut, da. Da. Aproape că îți vine să te implici, știi, și tu și să participi, dar nu ți se permite de la o vârstă încolo. În fine, și apropo de cum mă dezvolt și mă înfrânez și eu în alea rele pe care le făceam, intră fimea la secția de poliție, știi? Și intră ei la interior, rămân în spatele geamului tristă, așa, să citesc pe buze, să facă briefing-ul, știi? Să le explice, erau, mă rog, mai mulți pitici de toate vârstele, ea era cam cea mai tânără. Și le povestea ceva acolo, eu nu înțelegeam, eu nu mai puteam, știi, eu sunt de asta curioasă, leșinată, știi? Adică mie trebuie să-mi zici că nu știu că se întâmplă ceva și se întâmplă fără mine, nu percep. Și mai încercam să citesc, am zis pe buze, ce se întâmplă, care e misiunea, care nu știu ce, nimeni nimic. Ei ăștia mici afară, toți instruiți cu căști, cu uniforme, cu nu știu ce, se iau toți de mânuți așa, știi? În lanț erau vreo 7 copii și încep prin orășelul ăla, ai văzut că sunt străduțe, e butaforie chiar mișto, știi? Realizată. Printre ambulanțe, mașini de pompieri, ce mai treceau pe acolo, să fugă pe acolo prin oraș. Eu și încă 7 mămici, că nu sunt eu mai comoți, toate suntem, așa, în spatele lor, disperate cu telefonul. Știi cum facem noi ca să rămânem cu poze, cu amintiri, că noi avem dintr-un weekend poze cu copiii cât avem noi din toată copilăria, nu? Da. Așa. Și noi disperate acolo, ne dădeam cap în cap una cu alta, ne tăiam calea, pleca câte o ambulanță cu scârți, ne lua pe capotă. Noi nu ne mai uitam, știi, că avem cadrul ăla cel mai bun cu copiii, cu nu știu ce. Și ăștia fugeau entuziasmați prin tot orășelul, că aveau o misiune, dar până să ajungă să îndeplinească misiunea, trebuiau să treacă prin mai multe puncte intermediare și să strângă indicii după indiciu, în așa fel încât să rezolve misterul final.
Și la un moment dat, în timp ce fugeam și așa, eu competitivă, că am chestia asta care uneori e bună, uneori nu e bună, plusez față de celelalte mămici și întreb, Nami, care e misiunea? Și îmi zice, să găsim căciula lui Moș Crăciun. Din momentul în care mi-a zis, practic, eu am fost parte din echipă. Adică nu mai puteai să mă ții deoparte, că nu eram doar cameramanul tău. Eu trebuia să te ajut acolo, trup și suflet, să câștige echipa și, mă rog, în principal fimea. Și fugeam și la un moment dat, că așa primiseră indicații, se opresc să vorbească cu o domnișoară care lucra acolo. Ăștia pitici, orășelul gălăgios, femeia trebuie să se aplece, știi, la nivelul lor ca să-i audă mai bine, știi, să înțeleagă despre ce e vorba. Când observ, zic că ăștia mici poate n-au fost așa atenți, dar femeia respectivă avea și o căciulă de moș în cap, știi? Când observ căciula de moș, femeia a plecat la nivelul fiică-mi și zic, mamă, ăsta e momentul, asta e căciula de moș. Și zic, cum ar fi acum? Zic, trebuie să-i fac neapărat semn, să ia căciula, să fure repede căciula și să o taie la fugă, să fie prima care rezolvă misterul. Știi? Și am fost sincer, adică this is just me being me, care sunt foarte competitivă și uneori nu trebuie să fac treaba asta. Am fost la 1 milisecundă efectiv să nu-i fac semn să fraudeze jocul. Pentru că mi-am dat seama foarte târziu că de fapt era despre, mă rog, în afara faptului că aproape toți angajații aveau căciulă de moș, dar nu era căciula aia și că de fapt ei trebuiau să treacă prin mai multe experiențe și nu să rezolve misterul din primele 30 de secunde. Așa. Mi-am dat seama că obiectivele de fapt erau să lucreze în echipă, dar eu eram, mami, ia singură și du-te prima să fii, știi? Și 2, da, să treacă prin fel de experiențe care să-i ajute să ajungă la obiectivul final. Și eu eram fură, că e bine, știi, adică de unde binele învinge, fură și du-te că ești bine pe cont propriu. Și mi-am dat seama, adică îmi dau seama, inclusiv din experiențele astea simple, banale, știi, în joacă cu fimea, că unele lucruri nu le fac și nu le gândesc cum trebuie. Și stau să... Faci introspecție. Îmi fac o introspecție, da, serioasă. Te cerți? Și să, da, adică la sfârșitul zilei, era un meme foarte simpatic și mă regăsesc. Poate mulți părinți o fac, dar nu știu câți recunoaștem. Cu un dinozaur simpatic, o floricică în gură la începutul zilei, știi, care își propune asta este ziua în care o să fiu un părinte bun, știi? Și o oră mai târziu, știi? Că n-ai inevitabil ăștia mici. Da, mă adică bucur tu nu că ai faci zis... de astea sau cum? Nu. Dar m-am bucurat, nu, eu nu sunt stresat. De la sfârșitul zilei, da, sunt momente când îmi dau seama că n-am făcut lucrurile chiar cum trebuia, că n-am avut suficientă răbdare, că n-am fost poate, ți-am zis, cea mai pregătită, cea mai spontană cu răspunsurile care erau ok pentru vârsta și pregătirea lor. Da. Și, așa e, la mine singura durere e că nu petrec destul de mult timp cu și asta. copiii, da. Și asta e singura, că în rest când sunt acolo sunt implicat. Dar astăzi am făcut și eu ceva, am cumpărat bilete. Și te-ai trezit și primul. M-am trezit și primul și am rezervat și hotelul unde urmează să mergem de Crăciun, deci într-un fel mă simt că am făcut ceva pentru ei. Fetelor le-am dat pe WhatsApp ca să știe să fie liniștite și așa, nu ne-am văzut, dar am comunicat pe WhatsApp, știi? Măcar am făcut ceva, știi? Să știi că și eu cu răbdarea, de exemplu, stăteam mai prost la primul copil și la al doilea, deși a fost mai solicitantă experiența, pentru că 1 a fost el un copil mult mai insomniac și 2, deja aveam un copil mic în casă care mă solicita. Faptul că am mai trecut odată prin asta, știi, mi-a dat relaxarea aia de care tot vorbeam, știi, apropo și de alte proiecte și uite proiectul în care urmează să te reîntorci tu. Mi-a dat relaxarea necesară să nu mă mai enervez. Da, mami, ne trezim la 40 de minute, trebuie să dorm. Am dormit 8 luni în fund, cu gâtul așa strâmb, cu o bluză ridicată, ceva foarte rău. Mi-era frig, mă dureau toate cele și mă trezeam la 40 de minute și cu toate astea nu m-am enervat niciodată. Deci, greșeli fac, sigur fac, dar uneori mai și învăț din ele. Și a doua oară, a treia oară mi iese mai bine. Da, ce tare, știi că simt în atitudinea ta și în energia ta că nu ești genul care ne scoate tuturor ochii acum că tu ai făcut treaba asta. Eu nu sunt un părinte perfect, nu, în niciun caz. Și, nu sunt un cât am făcut eu, uite că eu am făcut așa și am stat și am și ce obosită sunt. Nu ești genul. Lucruri normale. Îmi place chestia asta că... Fac ce fac toate mamele până la urmă și ce au făcut exact. și părinții noștri pentru noi, ba chiar am senzația că ei ne-au crescut în condiții mult mai grele, știi, decât avem noi acum. Cu tehnologie. Na. Și foarte tentant. Cum e treaba asta cu telefonul?
La Fimea e cu limită. Bine, telefonul mai puțin, tableta să zicem, sau desenele animate. Are contul ei pe Netflix, de exemplu, sau pe Disney Plus, ca să controlezi conținutul pe care îl vede. Și e cu timp, sigur. Expiră timpul, sună alarma, am închis. Fimiu are abia 2 ani și un pic și nu se uită încă. Sau foarte, foarte puțin, dar nu e foarte interesat oricum. Da, foarte tare. Dar cumva cred că nu putem să-i privăm complet de tehnologie și e normal până la urmă să aibă acces încă de la, uite, grădiniță, că e lumea în care ne învârtim. Și ai văzut ei cât de intuitiv, știi, se descurcă pe orice fel de gadget? Absolut. Eu nu știu cum îmi fraudează parola, dar reușește. Da, uneori mi-a, de exemplu, telefonul să uite prin poze. Da. Dar sigur că trebuie cu măsură, pentru că, practic, dacă cred că azi în capcana asta, nicio altă atracție nu va fi la fel de palpitantă, știi? Da. Ca tehnologia și cumva mi se pare că noi am crescut mișto, știi, pe vechi și păstrez unele din obiceiurile și din jocurile alea pe care le aveam noi la bloc. Tu ai crescut la bloc? Mm-hmm. Da. Și n-a fost mișto? Cartier. Nu mai e nimeni acum la bloc în spatele blocului. La mine, cel puțin. La noi, la bloc, e plin de copii. Da? Da, când noi ne-am mutat în complexul ăsta unde stăm acum 10 ani, nu erau copii, complexul era nou, erau foarte mici copii. Acum, vara asta, când ne întorceam acasă seara, chiar dacă se întuneca pe la 9:30, era plin de copii și zic, uite mă, ce chestie. Acum 10 ani când am venit era complexul gol, noi eram printre primele apartamente care ne mutam. Da, cumva e mișto că v-ați sincronizat cu vecinii voștri și copiii cresc împreună și atunci când copiii sunt liniștiți și părinții sunt liniștiți. Da, și ies acolo în curte și e interesant. Unde stați voi? În ce cartier? Undeva pe Baba Novac stăm. Eu am crescut la Dristor, deci știu bine zona. Da, e aproape. Următoarea intersecție de la... Pe inelul central, cum îmi place mie să-l tachinez pe soț. Da. Voi stați în Bergena acum. Asta zic, dar eu am mers pe centru mult. Ai retrogradat. ai intrat în retrograd. Am retrogradat. Da. La nebine sau la greu? Andreea. Aoleu, am încercat să evit, dar am nu văzut, iese. te-am lăsat să vorbești, că mie îmi place. Sunt și nevorbită, știi? Așa. Am vrut să zic, dar m-am obținut. Fii atent, trebuie să alegi din 2 orele, cam asta e ideea. La nebine sau la greu cu Andreea Ibaca. Ia să vedem, mă mai uit fix undeva? Nu vorbim așa. Cineva? Să te muți cu casa în fiecare an sau să te scapi pe tine la un eveniment? Trebuie să și povestim după aia ceva apropo de asta, nu? Păi povestim, de-aia le pun că e ceva, adică... Să te muți cu casa în fiecare an, hai. Oricum sunt obișnuită cu șantierul, adică noi trăim într-un șantier permanent de mulți ani încoace, ca să înțelegi la ce nivel, când am născut primul copil, soțul m-a sunat și mi-a zis, te rog, mai cumpăr o noapte la spital acolo și era scump la privat, așa, că n-avem termopane. Și era decembrie, așa. Da, bătea crivățul prin sufragerie și pe mine mi se părea amuzant că toată lumea mă întreba dacă am pus ramele foto, sclipiciu, baloanele și așa și eu n-aveam termopane la modul ăsta. De atunci o ținem tot într-o renovare. Copil, acum că vă mutați în casa, termopane. Da, termopane n-avem, dar în rest pe sclipici și unicorni suntem bine. Da. Apropo de asta cu rău cel mai rău, nu m-am scăpat pe mine la un eveniment, dar a fost oricum ceva jenant. Dar știi cum e când mai trece niște timp, se prescrie cum ar fi, știi, și ești mai relaxat să vorbești despre asta. Așa, ce s-a întâmplat? Aveam la un moment dat o rochie superbă, cu spatele gol, așa, și pentru că nu poți să porți sutien la rochile cu spatele gol, dar cumva era și prea indecent să o port fără sutien, mi-am pus, știi, cupele alea de silicon care se lipesc. Da. Și mi-am pus niște cupe de alea, am zis, mamă, ce treabă fac, arată și bine, nici nu se vede nimic și așa. Și când mi-era lumea mai dragă la modernități alea pe vechi, știi, când era plin de presă, îți dădea interviuri și așa. Câțiva dădeam interviuri, nu așa, nu dădea toată lumea interviu. Da. Și în mijlocul unui interviu, de la căldură, căci era cald, deși eu nu prea transpir, dar se mai întâmplă, mi s-au deslipit cupele și când mi-au căzut odată cupele în direct pe interviu, a fost ceva foarte, foarte rău. Și norocul meu, noroc dacă pot să-i spun așa, jumătate de noroc, a fost că în talie aveam o curea, știi, că se puteau duce până jos, știi? Dar s-a oprit aici, la burtă și aveam 2 rânduri de sâni, ceva foarte, foarte rău. Și eu jucam zeița suavă, îți dai seama? Și era ceva foarte rău. Da.
Să stai departe de Cabral timp de 3 luni Da, așa. sau să sfărăie în fiecare noapte? Eu dorm cu plăpumioara pusă până peste ureche, așa. Pe mine nu mă vezi, practic, nu prea mă găsești în pat. Și am chestia asta, sunt atipică pentru femei și pentru preferințele lor în materie de somn, pentru că mie nu-mi place în brățică. Bine, asta și pentru că o mână de-a lui cântărește 40 de kilograme și mă ia amorțeala, așa. Să oprește circulația când până la... Așa mă învinețesc. Nu-mi place în brățică și e fiecare cu plapuma lui, râdem, glumim, ne împrietenim. Așa. Dar după aia când dormim, frățică, dormim, nu pui niciun deget pe mine și eu sunt cu plapuma mea pe care mi-o pun căcun așa până Ai frați? pe urechi. Da. Nu am înțeles. Așa. Poate întâmpla din acest motiv. Deci poate să sfărăie, că nu prea l-aud. Nu te deranjează? Nu te... Nu ți-am explicat în ce condiții vitregi am dormit 5 ani, adică un sfărăit nu mă face pe mine. Deci să sfărăie, da? În fiecare noapte. Da. Să nu stea totuși departe Deci trebuie. știi că poți să țâții persoana respectivă și se oprește. N-ai încercat? Soția mea nu sfărăie, deci nu poate doar Nu să-i dormi cu nimeni spun ei- altcineva? Da, bună încercare. Dar Poate la emisiune. pot să-i recomand... Da, uite, vezi, o să încerc chestia asta. O să-i țâțâi pe ea pe acolo. Mai nu o să-i dau un brânci și un cot în ceafă. O Asta e zic, opțiunea 2. ia uite, la tine o să mă gândesc. Vezi că Da. dacă sfărăie... Așa era anul trecut, Iftemoaie, sfărăia, Doamne. Nici nu închidea bine ochii, el sfărăia. După aia reproducea tot ce vorbisem noi în timp ce el sfărăia. Așa somn? Da, se trezea la un moment dat și mai vorbea și el, știi? Da, foarte interesant. Să vină invitații mai devreme când tu ești în duș Da. sau să te pregătești cu tot felul de bunătăți și ei să nu mai vină? Să vină când sunt în duș. Oricum, la noi tot timpul se întâmplă lucrurile pe ultima 100 de metri. Am și aici o poveste. Așa. No, chiar, nu, gata, voiam să te întreb. Ai ceva de zis la... De exemplu, când am făcut nunta, am făcut și atunci o renovare, că știi cum e, tăia nesting-ul și mai schimbi una alta pe acasă, mai dai un vinarom, mai așa. Mai pe sărăcie atunci, că eram mai la început de carieră amândoi. Așa. Ai zis că l-ai luat și cu credite. Serios, are el calitățile lui, dar bani nu prea avea. Am înțeles. A fost iubirea mare. Cum? A fost iubirea mare. Da. Așa. Când am făcut nuntă, molozul din curte a plecat cu literalmente 10 minute înainte să jucăm hora miresei, știi? Că noi i-am făcut de-aia pe vechi, știi, cu bradul, cu hora, cu datul, cu toate tradițiile. Cu luatul de acasă, cu nu știu ce, cu nașii. Fodorii sunt nașii noștri. Da. Da, și avem amintiri foarte frumoase de la nuntă, dar la fel, tot timpul mi-aduc aminte că facem lucrurile așa pe ultima sută, știi? Și dacă ne întreb cu 5 minute înainte, avem senzația că nu o să reușim și la sfârșit ne iese. Deci molozul cu 10 Molozul a plecat înainte să joace mireasa acolo, Batista, ce se joacă? Îți mireasă ziua bună. Da. Deci să vină mai devreme când Să ești vină la mai duș. devreme că e un sentiment cu care sunt obișnuită. Am înțeles. Și plus că nu mai am chestia asta, că să nu mă vezi fără machiaj, că să mă trezesc. Eu nu mă trezesc înaintea soțului să mă aranjez. Adică varianta Asta demo a fost doar la început. Ai făcut Tocuri chestia prin asta? casă. Da. Un pic. Nu Era pot și eu să tânără, cred, mă, nu n-ai pot să cum. cred. Te machiai dimineața? Acum am împăcat, uite, și cu înălțimea pe care o am. Așa. Dar când mergeam inițial la el în vizită, în apartamentul lui de Burlac, el având frustrarea că toate sunt mici, de la haine, pantofi, la mobilier, la tot, știi, că are niște dimensiuni atipice și are 2 metri înălțime, își făcuse pentru că locuia singur, sau mă rog, așa, mare parte a timpului singur, așa, își făcuse mobila pe înălțimea lui, adică, știi, la chiuvetă să nu se mai aplece, știi, să se spele pe mâini sau ceva, să-i vină și lui blatul, știi, cum ne vine nouă oamenilor normali. Și atunci toată mobila, nu mă pot ridica acum că este în cadru, nu? Toată mobila îmi venea mie undeva aici, știi? Adică atunci când mă spălam pe ochi, dar aruncam direct, așa, știi, la nivel, nu era problemă. Și n-aveam încotro decât să merg cu tocuri prin casă, știi? La începutul relației, ca să pot să ajung, ți-am zis și eu la una alta, că mă punea naiba să-i fac o cafea, nici la ibric n-ajungeam. Doamne. Da. Și nu știu dacă are neapărat legătură cu începutul de relație sau mai degrabă cu vârsta.
Că știi cum e, ai mei mi-au zis, dar până nu înveți tu din greșelile tale, nu înțelegi că nu machiajul e important, nu unghiile lungi și nu... Și mă rog, o să ajung și eu la capitolul ăsta cu Fimea și o să văd cât de bine o să pot să gestionez situația. Cum am ajuns la discuția asta? Păi, foarte interesant. De la întrebarea... Că mă prind nepregătită. Da, zic asta. Eu acum nu mai am nicio problemă să mă vadă invitații fără machiaj sau necoafată sau... Deci, oricum, less is more după o vârstă. Purtați stocuri în primii ani de relație. După aia, da, puteți să uitați. Pijamalele cu Hello Kitty, flaușate, că noi avem circulația proastă, asta e faza. Toate. Și mâinile și picioarele, da, tot timpul, nu? Ai mai auzit povestea asta? Știi pijamalele alea demo? Alea... Da, are Cabral un articol la el pe blog despre Nea Florică. Eu sunt Nea Florică, instalatorul, care mă îmbrac prin casă la fel ca Nea Florică, da. Ok. Și vinovat, ce să zic, așa, adică... Am făcut. Tu ești Nea Florică, am înțeles. Bine, dacă te văd o dată pe stradă, să știi că te stric Nea Florică. Dar, uite, apropo de asta, mă rog, prin prisma meseriei, noi postăm de obicei când suntem țiplă, nu? Sau, mă rog, oricum, aranjați cât de cât, sau cel puțin în proiectele TV sau în colaborările cu branduri și așa mai departe. Dar mi se pare incredibil că unele persoane care au și copii și călătoresc cu copii reușesc asta în vacanțe. Pentru că eu în vacanțe sunt cea mai puțin divă, știi, din câte ipostaze mai putea vedea, pentru că efectiv, cum ziceai tu, mai mult de muncă decât ai acasă cu copiii n-ai niciodată. Și n-apuc să mă îngrijesc de acest aspect. La nebine sau la greu? Să te strângă corsetul puternic la o discuție importantă sau să le înjuri pe cea cu care urmează să te vezi? Și să audă din greșeală. Să mă strângă corsetul, dar nu prea înjur, să știi. Nu înjur. Nu, foarte rar. Ne-a mai întrebat Fimea când ne mai auzea, știi, prin trafic. Știi cum e, îți mai scapă, adică ce șofer, știi, nu mai scapă cât un bip prin trafic. Știi? Și primele dăți era așa șocat. Oh! Tati, dar tu vorbești urât? Nu, că știi că trebuie să fie un exemplu. Nu o să mai vină Moș Crăciun la tine. Astea, apropo de ideile astea preconcepute, pe care nu le auzi la noi acasă, dar, care s-au împământenit în generația noastră și cumva le transmitem mai departe, deși n-am dorit. Da. Să mănânci ceapă pe stomacul gol sau să-ți se rupă cheia în ială? Sunt nasoale sau cum? Adică, da, să ți se rupă cheia în ială, am pățit-o și am scos-o cu penseta. Și să mănânci ceapă, eu mănânc. Eu sunt un dristor, mănânc mai mult usturoi, recunosc. N-ai cum, e chemarea sângelui. Așa. Ești pe usturoi, am înțeles. Da. Băi, e cu de toate. Eu nu sunt așa sofisticat. Sunt, de fapt, și uneori am și pretenții de-astea culinare mai... Bine, dar pe stomacul gol nu te apuci să mănânci usturoi. Deși dimineața să știi că era un remediu din ăsta. Să știi, da. Maică mi-a luat... Parcă bunica mea îmi dădea așa. Un cățel de usturoi. Să nu răcești, să și îl înghițea cu apă. Da. Te vezi ce chestie cum am să aminte. La mine mușdeiul merge cu orice, vă anunț. Da? Și cu desert. Da. Și cu desert. E all you can eat. Să-ți zgârie cineva mașina cu cheia de la un cap la altul sau să te trezești într-o dimineață rasă în cap? Să zgârie mașina, să o și ia. Așa. Voi, bărbații, aveți chestia asta cu mașinile, știi? De le bibilizle, așa, mergeți la spălătorie de 7 se zgârie mașina lui. Mă rog, da. E tare asta. Nu, că ce e al lui e și al nostru. Da, ce al lui e și al meu, ce al meu e doar al meu. Să faci crize de nervi când auzi cuvintele te iubesc sau să urăști să primești cadouri? Stai că pe asta n-am înțeles. Da, e grea asta, e grea. Să faci crize de nervi. Să fac eu crize de nervi. Da, când auzi cuvintele te iubesc. Așa zdrângănită sau cum? Da, sau să urăști să primești cadouri. Să fac crize de nervi. Am mai făcut, știi? Am mai pățit-o. Nu sunt sigură dacă am răspuns bine. Da, e tricky, asta e tricky. Trebuie să răspunzi bine sau cum e? Nu e un corect, ți-am zis că sunt competitivă. Să cheltuiești tot salariul într-o zi sau să te ia radarul cu 160 de km pe oră în localitate? Nu, că asta e de plastic. Să cheltui salariul. Că găsesc eu pe ce. Nu, serios, eu fac niște cumpărături responsabile, zic eu. De fapt, știi cum e, că pentru fiecare este just sau nu să cheltuie pe, obiectele care îi fac fericiți, știi? Adică, de exemplu, eu n-aș cheltui, nu zic tot salariul, prea mult
pe gentuțe și pantofi. Pentru că pe mine nu mă fac fericită. Dar nu condamn, știi, femeile care fac treaba asta. Și să zic, cea mai mare aroganță din punct de vedere financiar pe care aș face-o ar fi să cheltui pe o vacanță mișto. Pentru că mi se pare că cea mai mișto chestie pe care o putem oferi copiilor noștri și pe care să ne oferim și nouă este să călătorim. Și asta facem de câțiva ani încoace, știi? Pe asta se duc așa niște sume, da. Deși nu călătorim pe luxulețul neapărat. Noi mergem destul de des cu rulota. Dar nici treaba asta, știi, dacă o iei la bani mărunți, de fapt, vezi că nu e așa ieftin cu așa rulota. ieftin, da. Nu e chiar Adică ieftin. ca să stai în niște condiții, nu la boscheți, cum stai în România, de exemplu. În România nu prea e dezvoltat, știi, sistemul nostru de campinguri și așa. 3 nopți o rulotă, de-aia am dat 2000 de lei, deci nu e chiar ieftin. Și dincolo de asta, că ai cazările, ai campingurile pe care le plătești, dar sunt niște experiențe, nu pentru toată lumea, sigur. Deci Survivor. Da, Vezi? primim foarte des, pentru că noi avem mulți ani și multe mii, zeci de mii de kilometri făcuți cu rulota, prin toată Europa, de exemplu, am fost, și cu câinii și cu copiii, primim frecvent întrebări legate de experiențele astea, mai ales de când cu pandemia și de când cumva lumea s-a reorientat către experiențe, da, mai în natură, mai intime, cu mai puțini parteneri de drum și tot timpul repet chestia asta, că nu e pentru toată lumea, dar dacă îți place libertatea asta pe care ți-o oferă și faptul că nu ai un plan prestabilit și poți să-l adaptezi din mers, dacă îți place să mai rămâi o noapte, 2, 5 în plus, dacă îți permite programul, desigur. Adică noi avem și niște meserii care se pot face și remote la un moment dat. Și atunci am plecat în niște călătorii de 6 săptămâni, de exemplu. Abia aia e vacanță, știi, de adevăratele, să te deconectezi. Nu s-a niciodată 6 săptămâni doar. Da. Da, ce frumos. Am ajuns pe roți până la Gibraltar, de exemplu. Wow. Și cu 3 câini, atâta, după noi. Unde oricum noi suntem un cuplu atipic, după care lumea se uită în general. Așa, nu ai zis nouă, dar de ce spui asta? Cum? De ce? Așa. Păi normal. Dar când apar și cu 3 namile blănoase după tine, să vezi atunci semne de întrebare. Și aveam fel de curioși care Se uită lumea așa lung la voi? ipoteze, erau câini polițiști. Să te bombăne soacra în fiecare zi sau să postezi din greșeală o poză nud? Soacra. Să te bombăne? Soacra, să mă bombăne, da. Soția mea a zis invers. Da? A zis că să se înțeleagă cu soacra. Adevărul e că eu mă înțeleg, știi, și n-am experiența asta și poate nu știu în ce mă bag. Știi? Poate chiar nasol. Dar nu știu, asta cu nud, adică poate nu mă simt eu acum pregătită. mai dăm 3 luni de fasting? Mai dăm 3 luni de fasting și... Hai mă, dacă și tu ai probleme de genul ăsta pe bune. Nu, dar da. Ce? Sunt și nasoale, știi, acum mă pui și tu să aleg între... Păi, da, să știi că vorbeam cu soția mea aseară când le-am scris și zic, bă, dar i-am scris cam grele, astea i-am dat cam nasoale, bă. I-am dat greu, Andrei. Asta e, înseamnă că duce. Am înțeles, nu mă suporți. Nu, mă, da. Și eu era să te invit la emisiunea aia să facem echipă. Da, duci. Duc, da. Mă bucur. Să fii sănătos și fericiți. Îți mulțumesc că ai fost aici la Vorba la Vorhei. Mă lași în pace? Te las. Nu mă mai chinui? Păi ce te-am Că mai am o poveste despre asta. Ia, povestește-mi! Ia, mai zi, glumesc. Da. Mulțumesc frumos de invitație și chiar aș fi venit și mai repede, dar știi că n-au fost niște pretexte. Acum, termină. E ok, te achinam și eu, îți dai seama. Iar voi, dragii mei, care v-ați uitat până în acest moment, dați un comentariu, un like și un share la video ăsta. Da, a fost foarte bine. Să știi că relaxat am fost. Și cum am zis, asta e destul de important în viață. Da? Da. Păi ești, că tu ești o tipă asumată. Asta am apreciat de fiecare dată, că nu ești... Cât am făcut eu la viața mea. Deși, dacă stai să te uiți în CV-ul tău, ai făcut mai multe decât multe care se vaită și sunt autosuficiente. Așa că... E vârsta, mă, ți-am zis că sunt matur acum. Stai liniștită. Am avut și eu perioadele mele. Mă mai luat și pe mine căpățâna. Da, mă, dar nu e așa, că și Cabral e un tip foarte mișto și relaxat. Nu e... Suntem niște oameni normali care fac o meserie mai la vedere decât sunt alte meserii. Dar asta nu te face mai special. Adică noi facem în continuare cumpărături, curat, mâncare, ștergem copiii la fund și... Construiți în continuu, da, renovați. Renovăm și ducem molozul și... Da. Adică nu... Bravo. Felicitări. Și dăm și cu vin arom.
Hai, mă rog, cu vina română asta. Ai reclamă cu ei sau? Urmează, știi, un teasing. Contactați-o pe Andrei Iva ca să vă facă reclamă. Vă pup, dragilor, capul sus, nasul jos.